Bună seara! Astă seară, colega noastră, Salomeea Romanescu, ne va prezenta lecția 15-a, transmutarea. Mulțumesc, dragă Alex! Bună ziua tuturor! Mă bucur că ne-am regăsit după încă o săptămână pentru a ne continua călătoria noastră în Odiseea spre lumină, spre suflet, la origini. Lecția de astăzi poartă numele de axa Z sau transmutare, că de fapt transmutarea are loc pe axa Z. Astăzi îi vom da microfonul domnului Scoric. Avem și traducerea în limba română și acolo unde nu se înțelege bine o să intervin eu să fac în așa fel încât să se înțeleagă, că e posibil uneori să nu se înțeleagă bine traducerea în limba română. Am procedat așa pentru că nu vrem să pierdem nimic din ce spune domnul Scoric. Any warranties, express or implied, including implied warranties of merchantabilities or fitness for a particular purpose. Such information is provided as is and is believed to be accurate at the time of its publishing, but it is the viewer's job to evaluate the accuracy of any information found in this presentation. So every case presented is of their own experience, applied by themselves for themselves, and it applies to their case only. Every person experiencing health problems should seek medical advice or consult their course of treatment with a doctor. The processes of plasma balancing described herein are a natural process which supports the body but does not replace medical advice or therapies one is already subject to. I want to thank all the participants from the North American Corona team, from the Cash Foundation US team. Din păcate nu se poate. Asta e viteza la care vorbește domnul Scoric și așa că nu putem să dăm altă... Da, este la început când se grăbește, dar pe parcurs o să vedeți că vorbește mai rar. Ai posibilitatea să dai din setările de aici de la YouTube, din câte știu, acum e numai o presupunere, care poți să scazi sau să mărești viteza de redare. And we want to thank also, as part of the North American team, the Cash Foundation Corona Mexican educational team. But this is not restricted to North America. I want to welcome all the members of the international community that have come here and made this Sunday program such a success. We are trying to teach the modern plasma science as laid out by Marin Tavakoli-Kesh. And as such, what we're trying to do is to present the plasma understanding and have a basic understanding, basic knowledge and basic understanding. And so today, deci asta este o cunoaștere de bază. We're going to be talking about prezentarea Fundației Cash. Vom vorbi despre axa Z. But anyway, my name is Alexander and I am from Canada. It's April the 11th, 2021. And this is the Cash Foundation Canada Plasma Education Series. And we have been discussing in the past 21 classes, which we broke down into basic teaching, which identified a lot of the terminology that we're going to use and we want to use so that we can communicate properly. And I'm quite pleased that we're able to do that because we're seeing the information flowing more than having to contend with the mechanics of what we're talking about. So that gives a chance to do a little bit more intermediate teaching and then move on to advanced teaching, the total of which was 21 classes, all of which really is just a basic teaching. We are now faced with having to expand on that understanding, and this is my little effort to try and bridge that gap, because we will be having an enormous number of new people joining our teaching. And we have to remember that we are adding to the knowledge. We are a Spaceship Institute, and we're adding to the knowledge.
So we don't want to throw the old knowledge away. What we want to do is add to it. And in order to do that, we do have to acknowledge it and introduce the new terminology, which is all related to charges in motion. Energy is in motion, and as such, it has a charge, and it goes through various geometries and dimensions. And this is where we find there's a Deci certain dynamism, which is nu are o recognized in the old science, so sarcină, we have to o look at the new direcție. science, E vorba and the numai new science despre involves new terminology. cuvinte, And so we had an terminologie. opportunity to identify what is principal matter. Excellent introduction today on amino acids and a precursor for star formations. I introduced the subject of plasma rotation and dynamic plasma. And we have some new words that are being bandied about, which we say residue and conversion. And we'll get a chance to talk about more of that and introduce it into our lexicon. Natural plasma terminology involves basic, very basic transmission, transition, and transmutation. We identify this in conventional science as the x-axis, y-axis, and z-axis, and they have a relationship. The x is the rotation, the y has to do with the poles. The z-axis, which is what we're going to talk about today, involves field strength, and this is what plasma is all about. So the field strength starts at a core. That core is seeking a position. And why is it seeking a position? Because that core has to interact with other plasmas. And the combination of these plasmas create a dynamism, which is an interaction. And then the combination of those creates a dynamic plasma. And so today being Sunday, twice a day, we try and improve the quality of the peace dome, which we do through spraying of the Gans water twice a day. E domul păcii ăla, nu piatră de mazăre. Energies link up and handshake together and form a peace dome around the world. And the reason that's possible is because energy is in motion and our souls carry that energy. Vorbește despre domul păcii, că în fiecare duminică la 12 și 6 stropim cu apă de Gans. The last 2 weeks we discussed the x and the y axis, and we find that there's an interaction with our emotions. And so our emotions have an effect, which is more or less a co-creation. And so we're discussing creation, a co-creation, and a procreation. And then we have to question which range are we talking about? And if we deal with different Deci energy noi co-creăm levels, atunci then we când, cu somehow ajutorul have to be able emoțiilor. to transcend these various levels. So these are all the skills that we have to learn. As we discussed in book number 1, The Universal Order of Creation of Matters. And this is what we're going to focus on, because when we all came here was because of the plasma science, the cups of life, and what does it mean? And it was all fun and games, except, now things are getting serious. We have to understand the creation of the universe. And why do we have to understand the creation of the universe? So the basic thing is that it exists from energy. And so energy has a charge, and that charge is in motion. And energy is always in motion. We can't contain it. We can't keep it. But so when we look at the picture on the front cover of the book number 1, we see how the energies come together. We'll discuss that. Deci, ca să fie clar, energia nu are o sarcină, asta plasmatică. Sarcina indică direcția, că oferă sau ia. We want to review because there are new members in the audience. There are mature students as well. Refreshing doesn't hurt, but there are also teachers. And this is one of the things that we need to emphasize. We do need more teachers. So deci și eu aștept ca mulți dintre dumneavoastră să devină profesori și să lucrăm în echipă. Our dialogue and understand that the terminology is really important. So when we talk about matter, we have to understand that if energy is in motion, somehow it manifests into a matter state. And what is this matter? So we have a small m matter, which is the old science, and that is very physical. We have a capital M matter, which is the new science, and that is not physical.
but both of these matters manifest. And so how they manifest is called binding. But manifestation is also creation. So we could actually say that energy binding is creation. But we have two matter plasmas. So we said that one is physical because we can touch it and see it. And for us, for most of us, that's all that matters. But in the matter plasma, we cannot touch it, we cannot see it, but we can sense it. And so with this matter, we really should call it light matter because it conveys light, and light conveys mass, which we found out. And so how does this move? And so there has to be a creation of principal matter. And this principal matter comes from the transfer of energy via PM ticks. So PM ticks are PM floating all ticks. throughout the universe. They're Și zice floating că within pușe our la PM ticks. immediate range, which is on this planet. And so these force fields interact, and when they have a balance, they create a Magravs condition. But you see, we have to figure out what is our point of view. And I think for a lot of us, this becomes a very confusing thing because we have a lot of different schools of thought. And basically, you know, we're talking about being able to transition various energy strengths. But, you know, the thing is that we are also preoccupied in our life with the transmission of energies. And so the way we transmission is either by transmission lines, by computers, by Wi-Fi, by radio, TV, and of course through Deci transmisia e Wi-Fi, TV și noi când vorbim, so all sorts of ways that we can transmit, but now we're finding out that we can deci e pe orizontală various transmisie. states. And then of course we find out that we have to take into account the relationship with this planet. And then we also find out that there are things that are missing. And so we find really we have a lot of skills to learn, and not to be dismayed because we have a basis of understanding. When we're creating this principal matter, it is a combination of the antimatter, dark matter, and the matter. And if we can change this and understand that we have a principal matter, which migrates to light matter, and so in between we have transition or transmission energy. And this is what we're very, very familiar with, right? And we've been calling the transmission the x-axis and the transition the y-axis. But, you know, when these energies come together, they create a component. That basic component is the structure of the neutron. And when we talk about advanced science, we usually talk about neutron decay. In the plasma science, we talk about neutron growth. This core component is actually gravitational. And so let's look at how that works in our life. So the fundamental compound or molecule that we have on this planet is a water molecule, and that's what we're looking at here. We're looking at water, which is H2O. And one of the reasons that water is a natural solvent and a universal solvent is because it shears off an electron very, very easily. That electron is actually called a hydrogen. And so that is an energy that is taken off the water. And when it happens, what's left behind is a hydroxyl. And so our H2O becomes a H1O, OH. Devine hidrogen, oxigen, hidroxilul, the da. oxygen, and still maintains its hydroxyl relationship because it maintains a magnetical gravitational relationship. And so it is, although it is negatively charged because it's missing a hydrogen, it is still a Magravs. So it has a tolerance. It has the range that it can operate in. But within that range is gravitational, is feeding the magnetical. We wonder if, because there's an infinity loop, how does the energy go from the magnetical back to the gravitational? Can it come back through the same dimension? Can it come back through the same axis?
Well, try going down the wrong way on a one-way street and you'll answer that question. So there has to be some kind of accommodation for this energy to go both ways. And if the basic rule is the higher strength feeds the weaker strength, how does it happen that the weaker gets back to the higher? And is that all we have to take into account? So the thing is, when we were looking at shearing the hydrogen electron off of the water molecule, and we found that the Împărtășire, water adică molecule and the nu water ce a itself zis is a acolo, natural solvent. tăiere. So the hydroxyl being negative is looking to meet up with anything else, and very easily. And so we could meet up with dirty dishes, or we could meet up with a dirty car, or we could meet up with a thirsty person or a thirsty plant. And Deci o this persoană is căreia e sete, how unei water plante, la is fel. becoming a universal solvent for us. But we lost the hydrogen, and where did it go? And so we don't know where it went, but we do know that it went somewhere and that it had its own component. And what is interesting about this component is that it is constructed from an electron and a proton, and it is missing something. It is missing the neutron. And how is that possible? So we find that it is able to maintain a Magravity position because the proton is gravitational and the electron is magnetical. So there is a force field. Magnetic, nu And we mecanic. find that there is an infinity loop that keeps the two together. So from conventional science, we know that the electron and the proton are a marriage made in physics. And somehow this hydrogen is now looking to go somewhere and interact somewhere. And the thing is that it has a collective energy, a collective of the electron and the proton combination. And so it is from that interaction point, which is literally the balance point between the electron and the proton, is the interaction point. And so that becomes the core component. And so that is now looking for some kind of gravitational core component. So we find Deci acolo e nucleul gravitațional la punctul ăla de intersecție, de interacțiune. When two forces come together and they engage to the point of bloodshed, when two identical Nu la vărsare de sânge, în niciun caz. if they are of the same polarity, they will repel. But if they are of the same common field force, they will come together. And so that becomes Deci câmpul de forță e asemănător ca intensitate, nu polaritate. Și de aceea se atrag. Pentru PMTX-uri care zboară prin spațiu, deci e hidrogen. E plin de PMTX-uri. Deci am înțeles că ele se reunesc și formează axa X și apoi fac și construiesc și pe Y. But the energy keeps coming, and so we build the third dimension. That's what we're talking about today, the Z-axis. Deci axa Z. To maintain the Z-axis, because energy is always in motion, you have to provide a path. So there's a rotating field as made by the X-axis, but is it only made Z-ul ăsta e un câmp rotitor, un câmp de forță, intensitatea lui care crește și pornește chiar de la nucleu de acolo, din centru. And this is all rotating around the poles. And so the question becomes with the poles, are they only coming out of the North Pole and the South Pole? Well, these questions come to be answered when we look at the structure of plasma. And as you can see, there is no delineation, there's no differentiation here. We know there's a plasma at the core and that it creates a force field unlike a structure. And so to maintain this force field, we have to know that the energy is flowing. And to keep that energy flowing, it has to go around and around because we cannot stop it. And when that energy keeps going around and around, for some reason, somehow, well, that energy becomes a dynamic plasma. And what a dynamic plasma is something that goes beyond the physical boundary.
Or let's put it another way. It's something that goes beyond the manifested boundary, the manifestation of matter. So when we look at the original reactors that we were building, they were physical. And we put them in a star formation, and they had electric motors. And we filled them each with GANs. And when we rotated them, they created a plasma field. But what we found is when we brought all of them together, they created a dynamic plasma. And we noticed that, and we're going to discuss that more later on. But what we found was that there was a rotating field with around each position. There was a transition going from the gravitational base to the magnetical top. And we found that the rotating balls were in a small antimatter state, which was physical. We put GANs in the balls, which was physical. We created a rotating plasma state, which was plasmatic. And we created a force field that went beyond the manifestation of the matter, which we call the dynamic plasma state, which obviously is plasmatic. And so we actually were witnessing 4 different plasma states within the range on this planet. Well, if we can do that on this planet, maybe we can do it anywhere. Well, maybe the we is not what we need to be talking about, because when we look into space, we see that this knowledge has already been available. It's just that we're now tuning in. And so what happens is that our knowledge is interacting with other knowledge. And as we expand the knowledge and we bring the two together, then we ask ourselves, are we bringing these two fields back to back or head to head? Which way is up? Which way is down? Which dimension are we operating in? Too many questions, not enough answers. So let's review what we did through dimension building. And we found that as we built individual dimensions up, that we had multiple points within these dimensions. And there is a kind of relationship to something that we can all be now familiar with. We start with our single point, which is the Earth. I mean, that's our home. Isn't that our home? And in that home, we make our environment. So we find that different nationalities, different parts of our home, the Earth, have different environments. And as a result, we have different cultures and different feeding systems. But all of them come from the interaction of plasma. And so basically, and I mean basically, we've been discussing nano and GANs, and we're trying to progress to the field dimensions of plasma and dynamic plasma. So what is instructive and is that the rules in the physicality are the same as the rules in the plasma. However, the dynamism and the activity and the way the activity works is totally different. And so we are restricted by a lot of things. And one of the things we're restricted by is the scientific community, where it has neatly organized this periodic table of elements. And so we find that the ability to absorb the energy is determined by the number on the periodic table of elements. So the higher the number, the more the energy is retained. And we find that as we retain more energy, we have more neutrons. And as we have more neutrons, we have more mass. But if we take a little bit closer look at this periodic table of elements, we find that it is sequentially done in an arithmetic fashion. In other words, it's 1 by 1 by 1. So we started with the hydrogen, which is 1. And we have carbon, nitrogen, and oxygen, which is 6, 7, and 8. 2 other elements are copper and zinc, which are 29 and 30. And what does that number refer to? And we know that is referring to the number of protons. And interestingly enough,
that equals the number of neutrons, except for hydrogen, which doesn't have a neutron, but we talk about that later at another class. The thing is that we now have, and we know that a proton has one electron. So people are asking, why is it carbon 6? And why do we refer to that as carbon 12? Well, what the 12 refers to is the number of electrons. Well, wait a second. We have a proton with an electron, so that's one electron. And then we have the nitrogen. Well, the question is, where did the other hydrogen come from? Because the hydrogen is another electron. So that's an interesting question. So we find the limitation of the periodic table of elements is limited because it's dealing in small m matter state. Well, if I say small m matter state, we do understand that we have nuclear physics. And so that's a little bit more advanced. Our problem as humanity, of course, when we get a bigger toy, we want to break it. So that's not creation. Well, it is creation. It's a destruction. So destruction is a form of creation. So I digress. We have a new capability that's coming, and this is to detect manifestation. So we said manifestation can be done with a small m matter or a capital M matter. And so once we get this plasma detection of manifestation settled away, we have a lot of work to do to take care of the factors that are non-apparent, non-visible in the obvious. So we have to understand at all times that there are relationships. So when we're discussing something, there has to be a reference, a relationship. And so when we're discussing plasma science, there's a magnetical gravitational relationship. And so to create a plasma field, you have to have a balance, and that we call a maggraph. But we have a scientific community with self-imposed limitations. We also have a spiritual community with self-imposed limitations. And what keeps these two apart is terminology. And so now we have a plasma science with a new terminology. So what we want to do is we want to combine the scientific with the spiritual and add to the knowledge. And part of the results of the plasma is understanding the manifestation of matter. And part of the results of the manifestation of matter is the manifestation of cells. And so we have trillions of cells within our body, which are part and parcel of the whole, and they operate by the same rules. And there's a conversion of energy. And so we see in the matter, we call that the light matter. And we'll see in our souls an animation, a spirituality. We see in our cells a spirituality and an animation. That is the soul. So what we're looking at is another word, the conversion of light and with respect to our soul. These are all relationships. And the basic relationship that we see as a physicality in our existence is the amino acid. And so if we looked at these magnets and we see three magnets back to back and how they're attracted to each other, we understand that the energy goes from one side to the other. But in this case, they're in balance. And so that is a maggraph. And we have an opposite pole in the middle, which causes the attraction. And so each one of these magnets has a flow on the y-axis, but collectively together, there is a field around it. And we can't see it, but we know that it's there, because if we pull these magnets apart and we're not careful, they'll come back together. And if we have our fingers in between, we will feel pain when they pinch our fingers. But in the plasma science, we have energy flowing in a different manner. And so
we have what's called the plasmatic air, because the energy comes and forms a plasmatic nitrogen in the atmosphere, which combines with the plasmatic hydrogen in the atmosphere, and it creates a plasma amino acid, which then manifests itself as what we call the nitrogen, the hydrogen, the carbon, and the oxygen. And so this is the basis of the amino acid. Well, the precursor to the DNA is the amino acid. And so from there, the DNA begins. So that begins after the creation of the amino acid. And so we find that the transmission of energy, the way we're familiar with respect to rotation, with respect to the environment, with respect to the earth, has to do with our transcription process. And so the DNA is actually a result of the transcription process, and it has to do with consciousness. And so somehow, some way, we know that we still have an unconsciousness, because when people are in a coma, they are able to maintain their DNA transcription. And so there is a force that is still doing that and still contributing to that. And I mentioned methionine here because that's the initiator of the DNA, and that's not something we're going to talk about today, but it has to do with the initiator of the protein structure of the DNA. And this is in reference to the class that Mark started with today. But carrying on, we introduced RNA, which is in the y-axis, and the combination of those two was referencing transition, the transition going into non-physical transcription. Deci RNA-ul e pe Y și ADN-ul pe X, axa X. Of the physicality. In other words, the transcription of the substructure which carry the information to our unconsciousness, and we call that the karma, because that's our carry forward. So we can carry forward to our RNA, and we can carry forward from our DNA as well. So this is one of the reasons we have a lot of emphasis on the ethos of the universe, and we're going to discuss that more and more as we go along. Deci ADN-ul și RNA-ul ducem mai departe prin karmă, subconștient. In our society here, we have a lot of therapies and modifications and what I reference as gene mutilation. And fortunately, we have a new science that is actually giving us a plasma science restoration. So when we look at the basic amino acid, it forms the DNA, and from there we start to link up. And as we link up these amino acids, they start to fold over into proteins. And then they create a chain, and these become fatty acids. And these fatty acids have a capability of folding and opening, or in other words, opening and closing. And these fatty acids then come together in teams and link at the head and create a hydrophilic head, which is water loving, but it creates a hydrophobic tail. This hydrophobic tail consists of two fatty acids, and it is hydrophobic, which means it's oil loving, and they link up tail to tail. And so they actually circumnavigate a cell, and this is the structure of a cell. And so we find that there is a magnetical relationship with respect to the outside. There's a magnetical and gravitational relationship with respect to the inside. And then there's a transition layer in between. And so somehow, some way, the energy has to go from the inside to the outside. Not only that, but it also has to communicate with all the phospholipids around the cell. So the communication with the phospholipids is transmission, and the information from the inside to the outside is transition. However, the structure of the cell
somehow has to communicate with the basic DNA RNA combination within the cell, and then it has to have a life. And in order to have that life, it has to go through a transmutation where it's able to exchange energy in a different dimension. And so this dimension Deci becomes transmutarea the X, se face the combination of the X, Y, la nivel and de Z to lumină. the Z Comunicăm cu axis, alte which dimensiuni is the totality of the plasma pe field. axa Z. And so this becomes the principal interaction. When energy is always in motion, and what is different about plasma science is that this energy is in a two-way street. But is it two-way on the one-way street, or is it two-way on two separate streets, or is it in different dimensions, or is it different energy states? So these are all part of the skills that we have to learn. But basically, we can see in the left-hand picture that energy is interacting between two MAGRAV fields. But in order for these MAGRAV fields to be MAGRAV fields, they have to maintain their field force. So the basic MAGRAV field force is in balance. There is an excess of energy, which is an exchange of energy with other field forces. So each MAGRAV has a plasma condition, and the interaction of the fields is a dynamic plasma condition. And then other things happen. So we find that things grow. And one of the phenomena I found was with concrete and how it grows, and it has Deci, an interaction with, lucrurile tot there's that cresc pe axa natural Z. solvent again, water. You add water to cement powder and it starts to hydrate. And basically the water interacts with the cement powder and it hydrates from the outside. It creates an envelope kind of like the coronavirus, and it works its way in. And when the water, because it's exchanging energy, gets consumed, it has to be replenished. So the concrete will continue to grow in the presence of water. So therefore, the absence of water stops the growth. And this is done in matter state. So that's where the limitation comes in, you see. But the thing about it is that not only does the concrete hydrate, but it starts to grow spikes. These spikes are growing perpendicular to the surface. And, you know, it's kind of funny because when you look at a snail and how it grows, and it is made from basically calcium, but this calcium is made underwater. And as you see how the snail is growing, it grows in a rotating fashion. Well, the spikes on the concrete particles, the hydration envelopes, also grows in a rotating fashion. And the way they grow and the strength that they have is due to the rotating field, which is facilitating the growth. And this would explain how Deci plants câmpul have rotitor long, e axa thin Z. stems, and they seem to sway in the wind without breaking, unless that wind is extremely excessive. And so we find that there is a rotation with respect to the growth. But as you can see on the markings on the shell, that there are striations across the shell. And so the snail itself is growing this in another rotating action. So there's a rotating action to grow the shell, and the growth of the shell is growing in a rotating axis. So it's a rotation within a rotation. Well, this is kind of strange. So when we look at our nerves and we find that there's a neuron on one head and dendrites on the other head, on the other side, and this is a representation of an axon. And in between, we have different myelin sheaths, and these myelin sheaths are created through a rotating action. In other words, the sheath
is growing in a rotating fashion. And the way the sheath grows on the leading edge is in a rotating fashion. Oh, here's another rotation within a rotation. Isn't that interesting? And then each myelin sheath is formed, and that has a magnetical gravitational connection. And then there is a flow of energy somehow that goes from the neuron to the dendrites. And then from the dendrites, there's a synaptic gap that goes to, oh, another neuron. So, and this is how the energy is transmitted. Okay, well, do you see the similarity to a fatty acid? We find that there's a balance of the fatty acid along the chain structure, but from the left to the right, there is a flow, kind of like on the neuron. And isn't that interesting? How about when we compare that to a nanocoating? And we find that what we've done is we've gone from a chain-like structure, which is resembling the small m matter state as shown on the periodic table of elements, to a monatomic structure, which is not shown on the periodic table of elements because we're dealing with plasma elements. However, it still is in the matter state. And so we have a higher energy state we call nanocoating, which is in physicality. And so here we are. We have three things, all different: a nerve, a nanocoated copper wire, and a fatty acid. And they're all built the same way. And then we have another strange thing. We found that the snail had a smooth surface, but this seashell has points on it, spikes. And these spikes are growing also perpendicular to the surface, like the cement particle. So it's growing spikes. And isn't that interesting? So we have a rotating field growing from a rotating field, growing from a rotating field. So we could say that the x-axis, which is rotating around the y-axis, which is rotating, which is around the z-axis, which is rotating, and it's creating a dynamic plasma condition. So this is insight, a first insight into how the soul is growing. So we see that there is a combination of the unconsciousness and consciousness. And for, I'm saying, the majority of us, we're having an awareness coming, and we need to have an acceptance. Okay, just like when we go from and change our diets, we have to go through a customization process, just like when we change our climate, go from the hot to the cold or the cold to the hot, we have to adjust. This adjustment is acceptance, the acceptance of our awareness. So our awareness comes from the learning, and then the learning is a field force. And it is this, everyone can learn, but will they know? And then the question comes, if you look at, say, a litter of cats, and let's say the mom passes away while the babies are still young kittens, and I'm talking about, let's say a week or two old, where do they learn their adaptance to the environment? So there has to be some kind of knowing, and that knowing is by connection. And so we are awakening to these new ways of learning. And as we awaken to this, we develop a maturing. So maturing actually becomes the elevation of our growth. And that's the whole purpose of life. You see, life is for growing. And when you look at things that grow,
you understand that those are sentient beings. So we find that the vertical people and the horizontal people have awareness and they have sensitivity. And so these are all connected by carbon. And so are we. We're part of the horizontal people. We walk vertically, but we sleep horizontally. And we are organic. Organic means carbon-based. Interestingly, we have concrete, which is silicon-based, and meaning inorganic, and it can grow. So the concrete, being silicon-based, is also a sentient being. In order to be a sentient being, whether you're organic or inorganic, you have to have a soul. And so that's the point. When we're looking at relationships, we can't just look at the singularity and say, well, here's my neutron. And we can't just look at the duality and say, well, here's my electron proton. We have to look at the trinity, the neutron, the electron, and the proton. But if we're looking at that, then we're not any of that. We're in another dimension. And so that becomes the question all the time. What is our field reference? Where are we operating in? So in order to maintain a context, we have to establish a relationship. So that relationship falls within a range. And this is what we have to figure out. So plasmatically, a magnetical gravitational range creates a balanced position, which we call a maggrav. And scientifically speaking, we have a range in the magnetical fields, and we also have a range of energy and motion. And so science has been trying to grapple with this conservation of magnetical fields versus the conservation of energy. Spiritually, we have various schools, and I won't go through them, but basically spirituality is supposedly tied in with our soul. Well, the thing is that neither is satisfactory in answering our questions. So we bring the two together and we call this plasma science, and this adds to the knowledge. And our knowledge basically, that we're looking in our basic 3 dimensions, which is the X, Y, and Z axis, and we say that's the bringing of the energy. So a lot of people have been exercising a lot of noodle power to try and figure this out. And one of those was a famous Brazilian mathematician named Dino Crespidon. And he said, well, you know what? God is a set of mutually perpendicular lines of force oscillating upon themselves. And so he identified clearly the X, Y, and Z axis. And when we look at the way energy flows, it flows along a path. And so when we talked about the x-axis, which is kind of the rotating field, we find that it can only go so far. And if we want to get from here to there, we actually have a bend in the road. And then to go to the other part, we have another bend in the road. So in this diagram, we have a representation of the x-axis, and then we had the y-axis, and we can't go through the same road because we would have an axis. So we have to choose another road, reposition our orientation. So now we're moving perpendicular on the y-axis, and we need to get to the other side. So the x-axis and the y-axis both leave the same spot and arrive at a different spot together, but they go through different paths. So what happens to the z-axis? Well, it has to go on another dimension. It can't go through these 2 dimensions. So what it does is it picks the z-axis perpendicular to the x and the y-axis, and it goes through a different path. So now we have our 3 dimensions, and we find that we have to go through a crooked road to go through a straight line. Isn't that interesting?
But there's a problem here. And that problem is that we have a residue. We have supposedly a structure, and we have taken 3 paths, and we have not taken everything in account, which makes that structure. And so, we have a residue. And so this becomes actually a mathematical residue. And this is what a lot of scientists have to grapple with. And the fact of the matter is, though, that when we look at the periodic table of elements, we do find that there is a kind of plasma positioning. And if it's on the faces of the cube, we call that face centering. And if it's within the center of the cube, that is body centering. So we find the energy is flowing in, around, and out, following these paths. And if we just do a little plasma repositioning, we see the common hexagonal creation that we find with respect to most of the organic substances on this planet with the plasmatic field. E vorba de floarea vieții, And so we can do hexagonul. that by slight rotation on the x-axis, or we can do that by pole flipping on the y-axis. And so we can relate this to our Earth because it rotates so that the sun comes up in the east and sets in the west, and the energy goes out to North Pole and comes in the South Pole. But not only. That's just the basic 3-dimensional geometry. And so there's something missing. And so the question becomes, in the definition, does oscillating mean frequency? And we'll talk about that another time. The point is that as we look at the plasma energy, the higher strength feeding the weaker energy, now we question which path does it follow? Because we've allowed 3 paths. And then when we have the Magrav condition, we find that the balance between the magnetical gravitational field acts as a giver and a taker. And then the question becomes, giving to what and taking from where? And the answer is, it's coming from the universe. The energy is traveling all over the place in all different directions. And this energy is an energy pack that is looking for a home. And when you create the path, you get the energy. The creation of the energy is through absorption. That's the attraction. That's the gravitational attraction. But before you can attract this energy, you have to emit this energy. That is the magnetical repulsion. So you emit before you absorb. So you emit the energy out, you absorb the energy in. To retain the energy within the Magrav condition, it has to go around. If we cannot maintain that energy, or if we do not have the energy field that is compatible, which we call susceptibility, that energy will go right through. So our range of operating with these energy paths is between the magnetosphere and the ground, which is the range on this Earth. And then within our bodies, well, you see, our bodies are not X, Y's, and Z axes in linear fashion. We are all kind of a little bit more round. And so the x-axis, we said, is the rotating field. And this is a plasma field, which we cannot see with the naked eye. But we see the y-axis is the polar axis. And today we've been talking about the z-axis. And so the question becomes, is how big is the z-axis? Well, I don't know. How big is large? And I always say that because that all depends on the field strength. And that all depends if we're growing or if we're decaying, or if we're just being in a catalytic condition. And so we have an opportunity with these rotating fields to do all 3. The possibilities exist. So something is always something as opposed to being something else. And the determining factor, of course, is the susceptibility. So interestingly enough, when we look at galaxies and we see how they're formed, and it's interesting, we're only seeing, let's say interesting, because we're only seeing the matter state,
which is the form artifact of the matter manifestation. Well, what is the plasmatic manifestation which creates this galaxy? So what we do know is that there's a rotating field that creates the z-axis. And we know that this rotating field is fully three-dimensional and is spherical because we see how the plants grow. So here's a water hyacinth, which we know it has hairy roots, it has bulbous leaves, and it has spiky flowers. Isn't that interesting? It has three different types of matter manifestation within the range where it is actually some of the parts are below the water and some of the parts are above the water. And there's a height differential as well. And of course, this is the same with terrestrial plants. But, you know, we're not a terrestrial plant. We can walk around. And so we find the way that we manifest our physicality is because we have an ability to translate and manifest this plasmatic energy in various different directions. So we have arms and feet, and we have a head, and we have a capability of moving. And so how is this possible? We have to take into account and review what a Tesla unit is. And this is a magnetic induction unit. And the symbol T is this unit. And we call it a unit of magnetic flux density. So a magnetic field of 1 Tesla is considered to be very strong. So we did an experiment and we found that we achieved 92 Tesla. So what you're looking at in the blue meter there is the representation of the magnetic flux density of the X, Y, and Z axis. And you can see that the Z axis is at 92 Tesla. And we suddenly, and I mean suddenly, within less than a second, we developed a magnetical creation. And we had a breakthrough. And that breakthrough was 129 Tesla. So unlike the periodic table of elements, which goes arithmetically one after the other with respect to the density, with respect to the gravitational field force, with respect to the number of neutrons, which is attracting the other electrons, which is increasing the mass, this jumped. There was a gap. There was a massive, massive jump. And we didn't have any tsunamis or earthquakes or anything as a result of that. It was strictly a magnetical reaction. And so now we understand how we operate as a plasma being. And we understand how the plasma feeds our soul and how our soul feeds our body. This is all part and parcel of the plasma soul feeding. And we have a lot to learn with respect to how the feeding system is operating and how it is affecting our society. So the reality of it is that these dimensions that we're talking about, we're none of these dimensions. And what are we? So, you know, are we the residue? And we'll have to talk about that next week, because what we want to emphasize is that we're talking about the manifestation of reality, and that is when two forces come together, they form another, unlike armies. Armies are obsolete. The formation of any field is a manifestation, you see. And so the plasma feeding leads to this manifestation, and this manifestation can be non-tangible or tangible, non-visible or visible, plasmatic or physical. But there is a plasmatic reality and a physical reality. There is no physical reality without a plasmatic reality. The manifestation is a form artifact, and we're not specifying which reality. And the emotion
of presence is a form artifact of this energy in motion, and we're not specifying which form artifact either. Plasma energy has to do with magnetical field forces of attraction and repulsion. That is the simple explanation. We create a magnetical field, and from that we create a gravitational field. The giving and taking balance of this magnetical gravitational field is a maggrav, and that field then does giving and taking. But we're going to modify this now because this is a little bit more advanced. So we understand that we have a maggrav basis. We have to have a maggrav basis because we wouldn't have a field without it. So when we bring these three fields together, which is the X, Y, and Z axis, we create an attraction, repulsion, balance, which we call a maggrav. So what makes it magnetical? Well, there's an extra energy. So when we talk about magnetical field forces, it is the maggrav plus the magnetical. Conversely, the gravitational is also coming from a maggrav position, which is a balance of the repulsion attraction forces. And if the attraction forces are greater, that makes it gravitational. And so the difference between the balance of the repulsion attraction forces, which is a maggrav, and it becomes gravitational. And this is how we determine the difference between the magnetical and the gravitational. But we need to take into account that we do have a plasmatic substructure of a maggrav condition, which is feeding the manifestation of matter, whether it's physical or not. And so that is the essence of what's behind the cups of life and why we call them the cups of life. When we look at the individual cup, and we look at the first cup, which is a zinc plate and a copper plate and a nano-coated copper coil, we created an interaction of fields, which created a magnetical field. And so that created a gravitational field. And when we looked at the interaction of the nano-coated coil with the zinc plate and the copper coil, we found that we created GANs. This was a higher plasma state, and this GANs happened to be in the cup 1 zinc and copper GANs, and that created a CO2 GANs, which is the connector to the amino acid and the creation of water. And so the same thing happened in the second cup, except that we changed the field strength by introducing a copper plate. But the same thing happened. We had a magnetical field and a gravitational field. And then when we look at the two cups, the relationship between the two cups, one is emotional and one is physical. And there's an interaction of fields with both. We need to keep them at least a meter apart because the dynamic plasma condition transcends the outer boundary of the cup. Can we just take a 10-second break? No problem, Alex. Maybe you should go a little slower and have a sip of water in between. I can imagine, plus your other teachings and so on. Your voice does get stretched a little bit. Well, you know, we have a rhythm that is going, and I am teaching to mature students. So the thing is that we have a lot of classes, and I thank you very much for that. Yes, you're absolutely right. But we have to carry on. And so we create a maggrav condition in each of these cups. We have a job, a big job, but you know what? We also have a dividend. And so we're going to call this the virus dividend. We created the one cup for the magnetical field, which is emotional. We created the second cup for the gravitational field, which is physical. And we wanted to deplete the energy from the virus because the virus is an energy pack, and now we understand how energy packs are created and how they flow. But interestingly enough, they are different field sizes, and so now we had to introduce another word, and that is conversion. And so we find that
we're not only depleting the energy, but the energy has to be something as opposed to something else. So we're converting it to something else. And that something else happens to be food. Excuse me. When we bring the cups together, it's representative of what we are in terms of physicality. So we have an emotional and a physical context. I'm sorry, I'm just going to have to take a few more seconds. It's okay. Hello. We were talking about emotional and physical context, where the emotional is the gravitational, the physical is the magnetical giver, and these create a maggrav condition. That maggrav condition creates a magnetical field, and then of course it creates a gravitational field. So this is the point. When we're looking at the basis of the two, when we're looking for heaven, it's right here. It's right here on this earth. And what is it that we're looking for really? We're looking for our soul. And can we find our soul? Well, we at least know where it is. And it's not up and it's not down. It is in. And how do we know that? Well, you see, when we look at the GANs and how it's formed, we find on the left-hand side, when we're looking top down into this glass with the GANs in the bottom, we see the beginnings of a formation of a rotating field. And on the right-hand side, we see the completion of this rotating field, where there's nothing there. And where is that nothing? Where did it go? And who did that? And how did that happen? And what does it mean exactly? And so these are the questions that people are going to ask you. Look, what is going on? This is a crazy science. And so you have to be firm and understand that when they ask you to define plasma, tell them plasma is a kind of energy state. And it's important. It will affect our life, you see, because we are plasma beings. We are affecting the physical manifestation. We have a plasmatic manifestation. We have a physical manifestation. We are creating a physical manifestation in 3 dimensions. There is a residue. We are none of those dimensions. Which dimension are we? So we find that we are in a higher state. And so this is the thing. This is the basis of the various plasma rules. And it's just worth reviewing. Energy states increase by at least an order of magnitude, and the higher ones feed the lower ones. But they change. They change through natural creation or natural decay, or they just stay at the same level, being catalysts or non-consuming. But the transfer rates are higher in the plasma state than they are in the matter state by many orders of magnitude. And so the basic characteristics of plasma is it absorbs the field and is a barrier field. However, as we get into the higher fields, we find that the transfer of energy is greater, just like the way the snail built the shell. The more it builds, the bigger it gets, because we have a basis of a manifestation. And so that is part and parcel of the creation. What is the limiting factor? It is the ethos of the universe. Why? Because we are not earthbound. And actually, we're not even spacebound. You see, when we're looking at the old science, we're trying to find out, is it backwards or is it upside down? Well, fortunately on this earth, we know which way is up because we're sitting on the ground, not on the ceiling. But when we're in outer space, do we know which way is up? And, are we talking about the creation of matter, or are we talking about the origin of the universe? And I guess you could ask, well, which one came first? But that all depends on your point of view and which way you're looking. The thing about it is that we have an opportunity
to leave the limitations of the old physics behind. The two main limitations was the speed of light and the polar shifting. But we also have spiritual limitations. And so we take the good teachings from the science and spirituality and put it together and drop the limitations behind. So this is where if we say hello to Socrates, you say, well, if this, then that, and why? Well, that's the answer. So we are self-serving at the expense of others. What does that mean? How is it possible that we can get more by taking from others because they would have less? So by that logic, then the population reduction gives us more. Well, by following that logic, we can say that we become smarter by becoming dumber. Well, I'm trying to teach, and the question is, who becomes smarter? Does the student become smarter, or does the teacher become smarter? And if the student doesn't learn, well, who's the idiot teacher? And this is kind of the question that we have to look at, because when we're looking at the future, we have to look at the new science. We have to look at the corona dividend. We have to look at the plasma dividend. We're in the post-pandemic era, but we have to deal with the present, which is still stuck in the old paradigm. We still have a pandemic out of control, and we still have people arguing that black is blue. Well, Socrates, you know what? You're no longer fun to be around, okay? That was all fun and games and entertainment. We're going to change the channel. We're bringing the Keshe Foundation TV station forward because we have an opportunity where science can meet the soul. And what this will do is bring peace on this planet, because we are now going to be engaging with the plasma science, which isn't limited by the speed of light, but is limited by ethics, because that involves morality, compassion, and courage. And why is that? Is because these are the fundamental aspects of creation, and they follow the universal laws. This is the plasma-bound science, and the universal body enhancement spaceship units will deliver this plasma satisfaction for us through the restoration of our emotional and physical vitality. Isn't that what we're all about? Isn't that what we're wanting all the time? Isn't that what we're doing with our life? This is the determination of the plasma interaction. And we find that all things are working in combination. But now we have to realize the magnetical isn't just pushing. It is pushing to a pulling. And the gravitational isn't just pulling. It's pulling from a pushing. The balance of the pushing and the pulling is a Maggrav condition. And we found how we could push and pull for certain dimensions, but we still have a residue. And this is where the new knowledge is taking us. And we don't have enough of that. We need to discuss more of that. So this is what we're doing as teachers. We have to create a pattern. And we have to figure out what is the nature of that pattern, because when we provide that pattern, we get the energy. Is the physical pattern the only pattern that we can do? Is the emotional pattern the only one we can do? How about a soul pattern? How about a plasma pattern? How about ethos of the universe? When we're looking at basic games and we like to play games, one of the basic games is tic-tac-toe. And what we always want to know is who is the winner. And so here we have a game of tic-tac-toe, but there's something missing. And what is missing is we don't know whose turn is next. And I was promising to answer that question today. And you know what? I lied. How do you like me now? We'll do this next week, because today we're just the messengers of peace and friendship. And we are trying to bring plasma science into the public domain. And to do that, we're asking everybody to sign the World Peace Treaty, once with their pen and once with their heart, because
physical and emotional harmony on this planet is only possible if we have physical and emotional vitality. And this is where, as knowledge seekers, we find out the truth. But does that matter? Is that enough? You see, because truth seekers need to be difference makers. It's difference makers who can work with the dynamic plasma. The dynamic plasma state is within us. And that is the universal language throughout, not only us on this planet, with the sun, with our solar system, with the universe. All of it works together. The totality, the plasma science needs to be delivered in exchange for peace on earth. Thank you very much, ladies and gentlemen. I really appreciate you giving me the opportunity to make this presentation. Alex, I think we're going to allow you to rest your voice for a bit. Gata, s-a terminat. Acum să vedem părerea dumneavoastră. Ați înțeles mai bine așa? Sau înțelegeți mai bine când vă povestesc eu? Cum să procedăm în continuare? Am înțeles așa, doar că materialul este foarte, foarte mult. Trebuie să-l rumegăm, cum se zice. Am înțeles. Deci ați înțeles. Chiar dacă au mai fost mici nereguli în traducere, ați subînțeles. Aș vrea să vă pun două întrebări. Una se referă la definiția acestui concept de transmutare. Să încercăm să definim, să dea cineva o definiție. Așa, și cea de-a doua se referă la câmpul Z. Ce este acest câmp Z? Ia, ca să vedem că totuși s-a înțeles ceva. Nu așa doar să trecem ca rața prin apă. Mă ajută cineva? Ia să vedem cine ne răspunde. Dacă ați fost atenți. Deci, prima dată să încercăm cu acest câmp Z. Ce este câmpul Z? Cum îl definește domnul Scoric? Ce spune despre el? A fost cineva atent? Poate să reproducă? Deci acest câmp Z pornește chiar din nucleu și este intensitatea câmpului de forță și se întinde dincolo de manifestarea în fizicalitate. Se întinde, nu știm cât și în alte dimensiuni și de aceea spunem că această axă Z ne ajută pe noi să ne conectăm cu alte dimensiuni din univers și în felul acesta să transmutăm. Și o facem prin lumină, adică din materie, transmuți în lumină și din lumină te duci mai departe în celelalte dimensiuni. De fapt, tu călătorești prin lumină. Lumina este un cărăuș. Ne transportă pe noi. Lumina nu cea vizibilă pe care o vedem noi ca un curcubeu. Lumina dincolo de spectru vizibil. Așa, și cred că am răspuns eu la ambele, și la transmutare și la... Așa fac mereu, întreb și tot eu răspund. Dar poate că mă completează cineva, am uitat ceva. Sau cum a înțeles fiecare din ce a spus domnul Scoric. Haide, ajutați-mă. Bine, o să spun eu câteva cuvinte. Așa. Materialul e foarte interesant. De exemplu, deocamdată nu pot eu să spun multe din cauza că omenirea nu acceptă
a se manifesta în puterea sufletului. Între partea conștientă și partea subconștientă este un baraj energetic care de noi înșine e creat. Și aici avem noi de lucrat ca să ne dezvoltăm aceste capacități. Deocamdată, din moment ce nu se prea discută despre puterea sufletului și se spune că e bla bla bla, nu prea avem șanse să ne conectăm și să primim informațiile necesare din partea subconștientă unde se găsește sufletul. Noi, de exemplu, orice mișcare care o facem, prima dată facem mișcarea energia și pe urmă urmează partea fizică. Deci vorbește acolo de matrice, vorbește acolo de karmă, vorbește acolo de mai multe chestii, eu le înțeleg din punct de vedere energetic cum se manifestă, dar nu cunosc termenii, se folosesc cum îi pronunță el în acest material. Deci atunci, neștiind să folosesc termenii respectiv, rămân, cum să spun, în stare neutră. Vă mulțumesc. Și eu vă mulțumesc, domnul Covaci. Păi, cam așa e, să traducem noi cum a zis domnul Scoric. Spune așa, că ARN-ul pe axa Y comunică cu ADN-ul pe axa Z și că la baza creării ADN-ului stau aminoacizii, că de aceea i-am studiat noi ca să înțelegem mai bine cum e cu ARN-ul ăsta și că prin transcrierea ARN-ului noi copiem informațiile și în felul acesta, dacă informațiile sunt, cum se numesc, sunt copiate fidel, noi nu îmbătrânim. În momentul în care nu se mai copiază fidel informațiile și pierdem din informații, pentru că ADN-ul se termină, cu ce se termină? Are el în capete, la limite. Știe cineva să-mi spună cum se numesc, așa din cultura generală? Telomeri. Exact, telomeri. Și acești telomeri se scurtează în timp și de aceea îmbătrânim noi. Dacă am găsit o metodă să nu se mai scurteze, atunci ADN-ul nostru s-ar reproduce, s-ar transcrie fidel de fiecare dată și n-am mai pierde din informație. Informația vine din ARN, de fapt. Te rog. Din cunoștințele mele, de exemplu, în interiorul corpului omului există program în partea subconștientă de autovindecare, de tot ce îți dorești. Acolo spusă semnăturile creatorului. Datorită comportamentului greșit pe care îl facem, nu prea avem acces acolo. Noi singuri ne creăm condițiile de a nu ne putea conecta acolo. E mult de vorbit pe tema asta, cum să spun eu. E cam complicat. Din moment ce umanitatea nu-și dorește încă deocamdată să se comporte corect, de exemplu, fiecare gând care îl ai într-o secundă, 20, deci automat toată structura corpului interior se schimbă. Deci tu îți creezi condițiile în partea energetică secundă de secundă din timpul prezent, așa îți creezi viitorul. Și echilibrul de energie se produce în sinele divin, în acea matrice. Deci cam despre asta e vorba. Eu nu cunosc termeni științifici care îi folosește el acolo. Eu ce văd câmpurile, văd cum se manifestează, văd cum se călătorește. De exemplu, dacă călătorești undeva, niciodată nu te voi ciocni de ceva, că este o zonă neutră pe unde să faci acea circulație, deși mult de vorbit pe tema asta. Da, așa este, domnul Covaci. Noi ne ducem acolo unde ne cheamă sufletul și ne creăm și calea și locul. Și se produce instantaneu asta, imediat. Deci nici nu există distanță. Pentru că
uite-l, nu e. Cam povestea aia. De Acolo nu exemplu, mai există nici timp, nici spațiu. Noi îl creăm. Noi creăm totul instant. Da, de exemplu, dacă noi primim o informație și spunem că acea informație nu este adevărată, în automat se creează așa acel baraj energetic și niciodată nu o să mai primești acea informație până ce nu o deblochezi tot tu însuți. Nu poate nimeni să deblocheze altceva decât tot tu însuți poți face să manifesti, să schimbi situația pentru viitor. Da. Așa este, sigur, pentru că asta ține și de karmă, pentru că dacă nu deblocăm, ducem mai departe informația în ARN-ul nostru. Karma, de fapt, e totalitatea ADN-ului și ARN-ului. Dar indienii o numesc așa, karmă, cu termenul lor filozofic. Și cum ai deblocau? Întrebați-l pe domnul Covaci cum deblochează dânsul. Și vă zic și eu după aceea. Eu, de exemplu, acele, cum se spune despre karmă, e vorba de energiile stagnante care vin de pe strămoșul nostru, prin faptele care le-am făcut până la acea vârstă. E vorba de a se face transmut. Eu așa o procedez. Când primesc acea informație, mă duc în acel punct și în acel punct îl încarc cu cei mai frumoși din interiorul meu. Cu lumină, cu iertare, cu iubire, cu armonie. Făcând asta o perioadă de timp, acel câmp se încarcă cu așa ceva și așa deblochez eu acea informație din ARN-ul meu. Altfel, el rămâne stagnant acolo și te duci cu ei exact înapoi în matricii de unde ai venit. Vezi că nu se acceptă chestia că după o anumită perioadă revii iar înapoi să înțelegi ceea ce n-ai înțeles și parcurgi într-un alt corp mai departe. Totul depinde de cum îți dai tu voie să înțelegi lucrurile astea și să te manifesti. Foarte frumos, foarte bine, domnul Covaci. Da, deci dumneavoastră spuneați că vine de undeva o informație și nu o acceptăm pentru că o considerăm falsă. Și dacă noi considerăm informația aceea falsă, nu mai vin altele care fac parte din aceeași paradigmă, pentru că se închide canalul până când nu deblocăm noi, până când nu ne golim de prejudecată ca să poată să vină informația nouă din aceeași paradigmă. Bine, că așa eu mă apuc să vorbesc și vorbim foarte mult. Domnul... Exemplu, vă mai dau un exemplu. Dacă noi introducem anumite produse sintetice, că noi suntem organici, deci dacă producem anumite lichide sintetice în corpul nostru, avem o problemă, că corpul nu le recunoaște. Ala devine iar un blocaj energetic. Deci tot ce nu e corespunzător corpului nostru și e artificial, are ne produce enorm de multe blocaje pentru viitor. Da. Da, foarte bine, domnul. Mulțumesc, domnul Covaci. Domnul Ludoșan, v-ați lămurit ce am vrut noi să spunem? A fost suficient de clar sau? Da, înțeles, dar tot departe de a putea face așa ceva pentru mine. Ei da, nimeni nu e perfect. Ce credeți că noi putem să facem așa? Și noi avem prejudecăți din astea. Zicem, nu e fals, nu e corect, nu e... Și, mă rog, greșim. Da, așa se poate, da. Da. Încercăm. Așa. Acum mai departe, să-i mulțumim mult lui Katis. A făcut iarăși un efort și a tradus, pentru că e special pentru echipa de la Bragadiru. Se referă la transmutare, pentru că fără transmutare, dacă nu înțelegem conceptul ăsta de transmutare, nu putem să comunicăm și să ne teleportăm cum vrem noi să ne transportăm, că e același lucru, să transmutăm în plasmă.
cu ajutorul plasmei. Haideți să fim atenți și să discutăm, să dezbatem și partea aceasta a doua. Today, teaching is very much what we see in the background. It's about the light, about how the light is created. What is the essence of light? Why in the world of the matter state we use cars and we use donkeys and we use rocket propulsion and everything else, but in the world of creation we use light. We have spoken in other teachings about the light, but today we're going to open another dimension, another understanding of the totality. What does it mean, light? Where does it come from? What is the essence of it? Why do we use it as a means of transportation? Why do we use it as a new system of transmutation? In a way, in the world of the matter state, we create converters. We convert one energy to another. We go from a car to a bicycle, to a donkey, to whatever means, to move from one position to another. In the present world of electronics and computer, we use fiberglass. We use rapid information data as noise. We use different form of the lights in a matter state. But what's the difference between the light in the universal cosmic direction and unicos and the light to the eye of the man? What would be the future of the man when he travels in the dimension of the soul? Would we still see the white light? Or would we see light? Or will we explain light as means of transportation and transmutation? We look at it as a position at the moment that as it's there, we can see, allows our vision to be aware of the environment. But light in the mode of the creation is a means of transport. It's a means of positioning from one place to another. It's a means of understanding the totality of the creation and its positioning in the universe. We call the light when it appears as the daytime. We call the light when it appears on a light bulb. But in the world of creation, light is totally different. Light is means of going from A to B at the fastest time to make it zero time. We see light as a ray, or we see light as a particle. In fact, in the world of creation, we have both. In the unicos, we can become a light. We can transport billions of tons of matter state in man's dimension in the capsule of light. But we have not managed to understand, truly define, to comprehend the structure of the light. In book number 2, I tried to open the subject that the light is a cylindrical plasma. In a way, whatever you put in cylinder and be able to transmute it, you will reach to the point where you want. We create the light in the world of creation, not light to be created as out of interaction. We become part of that light. We enter that cylinder and we transmute with it. In the coming weeks, by the opening of the exhibition center in Linz, we will show you the first, what we call transmutation systems. We show how we transfer the body of the man as a light from one to another. How we structure the body to become in that capsule, and then we move the capsule. If you read some of the papers written in the past, we always said, if we can make a box of nanomatters, doesn't matter what we put in the box. It's like an envelope. Do you put a love letter? Do you put a note? Or do you put money in it?
is the envelope which carries it. And mankind and the scientific world has come to understand light is that envelope. How do you want it to move? But with a difference that with the light, you have to position the destination that it can arrive at that point. It's very much like a satellite. You have a digital number, it ends up on the mobile phone you carry. It doesn't matter where you are on Earth. We need to use the GPS of the other unicos as the position of the interference and interaction within a universe. And then we use the unicos itself as a satellite for the position of one universe to another. In time, mankind will learn this. We travel the span of the unicos this way. We don't have satellites. We use other universes, dimension and interaction with other universes as a means of transportation satellite system. It means we use the interaction of the one to reach to the other what is not on the line of the view or line of interaction. In a way, it's very much as you travel to go from one place on Earth, you have to stop or refuel, or you suddenly divert to another position. It's the same way. Mankind has got to learn. The satellite present time which is made is limited to the height from the Earth. Once mankind become wise to it, it will use the structure of the fields of the moon for navigation, for transmutation, for transportation. It will use the fields of the nearest stars to create a condition of the position and point. It uses multitudes of the stars to create a point in the universe where he wants to be. And we do all these with light references and life packages, which means we have become mature enough to understand that the light in the world of creation is a means of transportation. It's a means of being able to transport, and within the structure of the transportation to add or to take energies from it to call it a transmutation, where you enter one energy as a gold and you transmute it to silver or to copper or vice versa. Again, all this has to be done in reference to the points of the energies of the light within the structure of the universe. This is why in the technologies which will be introduced in a gradual way, and on the 6th of June next year as we endeavor to go to moon, we use these means of transportation. In the Keshe Foundation Research Centers, we are developing the first stages of what we call transmutation systems. We hope that you will see the first ones by the opening or the earliest stages of opening of the Linz Exhibition Center. It's not a dream. It's not something to be, the system is on the table. The system is getting developed that for man to understand. Systems where you enter a box and you transmute or transport yourself to a new condition in another box, in another position. These things used to be the, what I call fantasies of sci-fi movies. Now it has become a reality. And for man to understand the reality, he has to understand we cannot carry the man in every cell of heart, the brain, the suitcase you carry. But we put man in a package of fields. We compress it to the light dimension. We stretch it to the point that it can accommodate the totality as an energy. And at the point of arrival, we reverse the condition. Or we allow the point of arrival condition to dictate the manifestation. The structure of the light has a totally different meaning in the world of creation. We start teaching these as now we reach the point of maturity of the knowledge, to extend that man can see more and nothing becomes magic. Transmutation of the energy to energy of the emotion and the soul is already on the table.
We have seen the first results in past few days. We can enter in the field of plasma and change it to the dimension of the emotion within the body of the man. The same, this transmutation can be made in a point of transportation where we understand what our soul will do on the point of arrival. Do we need to separate the soul or embed the soul of physicality within the soul of the man to transmute it? Or do we expand it in a new transportation systems that the soul itself become the light, as we've seen it? But why do we see the soul as a light? What's the reason for it? Why do we see a sun as a light? And what's the reason for it? Mankind has up to now looked at the structure of the light in a total different way, in a matter state. But what happened when we look at the light in the dimension of the soul, in the dimension of the transmutation, in the dimension of transportation? Then would your soul manifest itself in the dimension of the light at the point of the vision of the man, or at the strength of the soul of the creation? Would every other soul, which is observant of the transportation of the soul from one point to another, will see the light in a different color, different structure, different speed, depending if it's sub-light or is above that light bandwidth? Would our soul and the soul of all those who live within the universe appears as one type of light? Or by the shape of the light, by the extension of the fields of its strength, we can say where that light comes from. Our soul recognizes it. Our soul understands its position, its strength, its emotion. We know this as we do it so often within the structure of the soul of the man, within the dimension of physicality of the emotion. In one instance, we get emotional. And in one instance, through emotion, we elevate our souls. We decide to change the physicality in one position, in 1 second, through emotion, we feel, I want to die. And we trigger that point through the light of the emotion, through the dimension of soul of physicality, and we create MS, ILS, and all other diseases. Then mankind has to understand the purpose of the light, the purpose of the transmutation beyond the dimension of the physicality. If you have not understood up to now, maybe you understand in a simple example. In your gas production systems, you change the matter to nano, and then in another condition of environment, you change it to a plasma. This is the same with the dimension of the light. In one strength, we change it to what we call transportation, transmutation, and in another strength, it becomes a photon. It becomes that which means I carry none, but I'm just the energy carrier. When it's a photon, it means a carrier. And when the world of science understands this, man will choose a new mode, a new ways of transportation. Rockets and jumbo jets become obsolete, where the man will learn new ways to package or to send the message as an energy. Then what has been a fallacy that the speed of light is the ultimate speed becomes absolute nonsense. Because then you decide at what strength of the soul, at what strength of the light you want to transport and transmute according to the environment of the entity. Mankind needs a lot of kindness to understand how foolishly he has trapped himself in this world of light. And when the mankind understands that the purpose of the light is another mode of transportation, he will understand that he has a new tool, a new dimension, a new way to move, or a new way to package itself. You see the UFOs and you see them to appear as light. It's not only that
they interact through the interaction of their fields with the environment, but they envelop themselves in a new dimension, a new package. Then they can travel the speed of the light of the universe, which is totally different than light the man knows. If the man goes deeper in the strength of his soul, he will see the lights of the universe. He will understand the knowledge of the creation. But as we said, man is too physical. Man has chosen the dimension of physicality because it's much easier. I taste it, I touch it, I visualize it. Where the taste and the touch and visualization in the dimension of the light, in the dimension of the work of the universe is much sweeter. It's much, much easier. It's much more applicable and does not need to destroy and dig core from the depth of this planet or use nuclear technology. Nuclear technology is the opening of the knowledge of the man to the universe. But nuclear in the dimension of the plasma is totally different. Maybe now we understand, as we said, in the new series of negotiations, we offer Iran the fastest centrifuge for plutonium, uranium as a gift, as a souvenir to the other nations, as we have unraveled the secret of the creation of the transportation and transmutation in the dimension of the light. Let the children play with the toys, while the men create a new dimension of the knowledge and technology. In the coming time, mankind should be traveling the span of the universe, irrespective of wherever he could be, as he gains the knowledge to make himself the light at any point as he wishes to, and at the speed he wishes to. The fallacy of the weightlessness becomes the fallacy of understanding no knowledge. The true knowledge of creation, no subject, no object traveling at the speed of light ever exists the dimension of no control, what you call weightlessness. Mankind have not understood that he can create the inertial weight and mass, even at the speed of light. We can compress the collection of different strength lights to become one within each other, that they keep the stability of totality. In the new enhancement units for transportation and transmutation, that's what we do. We compress the fields to make a plasma into a cylinder. And then the dimension and the strength of the light will manifest itself. In the new enhancement system that you will see in this in coming time is very much the way the universe works. We don't see rotating condition in the body of the man as we see in the rotation of the object. When a plasma decides to rotate, to manifest itself in a dimension of the matter state like the sun, the light on its own is the creation of interaction of its fields with its own matter condition and the fields of the universe. When mankind travels in the dimension of the light of the universe, he shall not see any stars. He will not see any state of matter as is above. In a way, you're a neutrino. You become a neutrino, which means you become neutron on your own, but the strength of the neutron of the universe, not the strength of the neutron in the dimension of the earth and this universe. Understanding the concept of the light is an amazing knowledge which will mature man to a new dimension, will mature man to understand you can, even with the light of emotion, enlighten the whole of the universe, let alone the knowledge of a man. In so many ways, mankind will enter a new dimension of transportation and transmutation with the knowledge of the soul, which means at a higher order strength light.
not at the light of the body of the man. When you manifest yourself, when you're seen as an object, as a human, you still are in the condition of the light of the physicality of the matter state, the strength of this planet. Even the soul of the physicality of the man can elevate itself to become the light itself without interaction with the soul. We can extend the field strength of the soul of physicality that we become invisible without the presence or interaction with the soul of the man, but in interaction with the environmental field energies of the light of the position and dimension. 1 minute you see me, 1 minute you don't. Because I transfer my strength to the dimension of the fields of the environment, that I become part of it. I become transparent through it. In a coming time, the knowledge of light will become the cornerstone of the evolution and gaining knowledge for the man, because we will learn the knowledge in the dimension of the light, in the dimension of emotion of the light. Each light, its position, its speed, its character, has the emotion of itself. Mankind in a coming time will learn to work within these structures. The first part of this process has already started, and it will go on for a time to come. In so many ways, mankind has to learn to work within the new dimension, within the new structure, within the understanding of the process of the creation and the creator. The soul of the creator does not reach the soul of the man through the engines and rockets, but through the light. The means of transportation within the dimension of magnetic fields. The means of transportation within the structure of the universe. In the body of the man, we carry the physicality of the man to be one point another, but we send the voice of the man to represent the man in the other. The voice of the man is what we call photon, when it carries the physicality of the man. But when he appears with the sound itself, is nothing but energy. In the time to come, mankind will learn the process of the conversion of one, or what we call fraction of one, to be both at the same time. The sound, the knowledge, and at the same time the physicality. We talk, we confirm our information and what we think. In the dimension of the light, a fraction of the light at a given time and position will be illuminated, that it transfers the knowledge, but the physicality of the structure will stay within what we call the particle. In a coming time, the knowledge of the position and time will be dictated by the emotion of the soul, by the emotion of the light, by the emotion of the interaction of the light with its dimension and position. How do we do this? How does mankind will lead itself to use its soul or the light as a means of transportation and transmutation than the physicality of the man? In the world of the science today, you put the physicality under the pressure and reduce its dimension. In the world of the creation of the light, you can do the same. But you have to understand that the pressure has to come from the willingness of both field and acceptance of both that accommodates one to the other. Which means you create a field strength through the soul of the physicality that allows the soul of the man to extend itself into the cylinder. That within that position,
will take the dimension of physicality within it as it increases its strength. In a way, we create a compression through the plasmatic magnetic fields to allow a sphere to change into a cylinder. And mankind will learn that he can do this with the beauty of his soul, of his physicality. Which means we use the soul of physicality to create the fields that allows to engage itself and engage the soul of the man at the same time, but use the higher strength fields of the soul to create a dimension of light to transmute itself across the universe. Go back to the paper which we released, which was published by the Iranian Sabah on the 10th of February of this year. It says, with the new plasma technology of the Keshe Foundation, man will travel to moon in 1 minute. Which means the nuclear physicists and plasma physicists in Iran have already understood the concept and the principle. Now we have to teach this to the rest of humanity. Then you understand, on the 6th of June, for those scientists and organizations who have evolved to that knowledge level, they don't need 1 day return. They need 1 minute return to moon and back. The understanding of the concept, the understanding of the process of transmutation through the light, transportation through the light, understanding of the knowledge through the light, to be enlightened by the light will become the new, what are called territories for man to exploit, to understand how to convert every entity to a light or the soul or the essence of its field structure. That's what the light is. And then in interaction of these fields in the environment, besides the color, the shape, the knowledge, the entity, which that specific particle carries. In a way, we all can become neutrinos to the souls which do not understand our work, or the others can become the neutrinos to us, that at the point of interaction of the right fields, we can convert them into the soul of the physicality in that position and dimension. Go back to the teachings of some years ago, where I said, in the future, man will give his souls to the captains of the spaceships to transmute, and not the physicality. Then the soul of the captain transmutes and transports these souls within his souls as a separate entity, and at the point of arrival, like a messenger, like a postman delivers. And how that soul will take shape and dimension is on the structure of the field strength of the time and position. Mankind has to learn the compression of the fields of the plasma. Not the way it's done in CERN, the childish way. Remember, birds fly with birds, and foxes walk with foxes. When you work with plasma in the dimension of the transmutation and separation or the speed of light, you have to use the field compression of the plasma. You cannot use electromagnetic fields enforced with the current to compress a plasma which has a different dimension of fields. It's like using a bread to put a nail in the wood. Does not work. It's got holes in it. It's got scientific data, what we call misunderstanding of a knowledge in it. This is why what we see with tokamaks and the CERN is full of flaws. It's a dream which will never come true to understand in more detail the work of the universe. When the scientists create a dynamic magnetic plasmatic field which can gain strength
then they can create the condition of the interaction and the fusion of the plasmas, which the planet Earth does on a daily basis when the energy packages of the upper atmosphere transforms and becomes matter state with the interaction fields of the inertia of the matter state. Our scientists have not understood this. We see the same thing in CERN. They are using electromagnetic fields, which is the weakest, and they're trying to compress to create this because they see some pushes and some speeds, they think they gain something. But they haven't understood to create the condition of the transmutation and transportation and even separation of plasma, you need to use appropriate plasmatic fields. Then man enters a new dimension of science and technology of the universe. How do you want to push a truck with a baby in Pampers? The strength is not there because the concept has not been understood. And this is exactly what we see in the present nuclear science technology and in what we call the rest of the rigma. We've seen how plasma is used and how mankind is trying to achieve something which is actually going backwards than going forwards. In the coming time, in the transportation and transmutation systems, which you will see, we teach you how to create the dimension of plasmatic compression that allows to interact in a correct way with the plasma of the soul of the man, with the plasma of the soul of physicality of the man, with the plasma of the every cancer of the body of the man, that it allows the transportation and transmutation. How do we package it? How do we envelope it? How do we seal it that it doesn't leak from one point to another and we don't get half of the entity dispersed across the universe what was traveling? This is the knowledge that the man needs to gain in a very rapid way, as we cannot wait for the next process. Then we understand the new light, the new interaction of the light, the new understanding of the transportation of the light depends on how man, how rapid he will be able to understand the work of the plasmas of different strengths. Then, if you reach, as we said many times, to go to inner strength sanctum of the plasma, then you can even travel at the speed of the light of the Creator. This is part of what has not been understood, and this is a part of the gathering of knowledge from man over thousands of years, millions of years in bits and bits. Now we put the knowledge together in Mongol, that in the space, man directly will have the knowledge of transportation and transmutation at the same time, at the same place, in understanding the totality of the interaction of the fields of different strength, different position and time in the universe. So what is the light to you? And what is the light to me? And how well are we enlightened? Would mankind be able to create a plasmatic compression that leads to the compression and release of the soul? Or would we create systems that by transformation and transmutation of the fields of the matter state in the Ganser state, we create the impression and compression of the emotion, that with it we can reach the soul. And with it, if we interact deep enough, we can interact with the soul of the others. In a way, we used to go into the telephone box and pick a phone up to speak to somebody across the world. Would that be
that our physical dimension, which becomes that telephone box. And with it, through it, we can transmute and transport and create a light to reach the soul of every entity across this universe without ever leaving the physical dimension. But how much can we transfer energies in the light dimension to our soul that the soul carries and creates the dimension of the communication and feelings? The problem with us is that we have encaged this, what we call plasma, in a cage with a lot of holes. And we have not managed to engage it and engage it in totality, that we decide how and where, in which hole it will transmute and transport itself. I want to see my son in the other galaxy. I need to create the dimension of the strength of his soul. The dimension of the strength and the position and a given time does not matter if he's in a physical dimension or he has already taken shape in the dimension of the plasma of the universe. Mankind, in a very short time, will come to understand the new technology of the space and technology. Understanding the science of the creation of plasma. Understanding the control of the plasmatic fields of his own soul. And in that process, mankind will mature to understand and see the light of the Creator. We have no choice. Once we enter into the cylindrical condition of the mode of the transportation, we become part of the system. We become part of what we call a structure that within it and through it, we shall see everything. And the knowledge become universal knowledge. And then mankind does not need universities and colleges to educate itself in a matter state level, as he becomes knowledgeable to the knowledge of the universe. And then you understand, as I said many times, I made man in the image of myself. I am the image, and the man is the creator. And then man is the image, I am the creator. In that process, mankind will understand how, as a light, as a photon, as a particle, he is everything as the creator has been. It's just that he did not have the knowledge to understand that it's him within him. In the coming time, in the process of the evolution of the science into the dimension of the plasma, many of you will wonder why and how for so long mankind got embedded in this dogma of physicality. How did we manage to devalue our knowledge of the universe to the knowledge of the matter? And now we're trying to go back into the knowledge of the universe. Where did we lose the link? Where did we lose the knowledge? And why did we have to go through this process to become? Or are we a new creatures created out of the knowledge that in that process we have to learn the new understanding? This is not new, but new for us. Is become as part of the education and knowledge of the man in a dimension of the creation and the creator, where both sits within the same. Now, how many of you, including the teachings of past 3-4 weeks, can create that compression and create the new dimension in the structure of the light? Go back and look at all the new ganses and new ways of the structure I have taught you in past 2 or 3 weeks with different connections, and see what have you missed. And see how you can use those to become the creator of the light. And see if you can create a light which is the strength of your soul.
that in that process allows you to become the photon and not the particle. And in time to come, you become the particle, not the photon. The whole teaching of past few weeks leads you to one direction, to the direction of understanding not only to be one, and how to transport and transmute to another and become another or the same. As I said, it's book one. You go from the matter state through the light to become the plasma, to become the soul. Or you come from book 3, which is the soul, transmute through the light to become the matter. The whole process is you in which where you're sitting. On the book number 1, you want to go to the book number 2, or through it to book number 3, or the same from 3 to 2 to 1. In either case, you need the light. In either case, mankind should have understood when we released the books, it was the principle of the knowledge of the transportation of the universe and not light as you see it as a daylight. It was introducing the process of the transmutation and transportation in the universe, where man manages to transform his field of matter state into a plasma as he can, and engage it and make it as one particle and transfer to the other dimension of total energy in that process, which we call the plasma, the universe. In understanding this process, now we go back to the same thing. Now you understand why the 3 books were released. Every knowledge of the creation is within it. It depends on the level of understanding. As what we said, you take according to your understanding from this technology. And those of you who want to go to the dimension of transportation and transmutation through the light, look in within. Look in with understanding the principle of the interaction of the fields and not the matter state. It's the fields which creates the plasma. It's the fields which creates that cage. It's the fields which creates the condition of matter state. It's you who have to understand in what field of strength you want to be, or to travel with, or to manifest yourself, or to be at the energy level. The process of the teaching has become very simple. The hardest thing is for the knowledge seekers to understand how to gather these energies together to be able to be in the dimension of the soul, or what we call energy, or a dimension of physicality, what we call the matter state, or plasmatic state of GANs, or to be in a dimension of traveling from one to the other. But the beauty of it is that you can live within all the 3 states at the same time, in the same place. It's for you to understand how to unravel the mystery of change, the strength, and the composition of the fields. Now we understand that mankind is ready for the next phase of its life, not in the dimension of the donkeys and the carts and the cars and the jet engine and rocket propulsion, but in the one understanding of totality of the transportation through the interaction of the fields of the universe in the plasma condition. This is a new tool of transportation for mankind. And he has to understand it. He needs to understand it to become that neutrino that manifests itself anywhere in the universe where it needs to release its fields in respect to its environment to manifest itself. Maybe our knowledge seekers understand more. Those of you who are enlightened to this dimension will comprehend more where the teachings are going.
and what is expected of you. With this technology, all lights will be the same, and we shall not see a false claims of a leadership or a kingship to the other, as all the lights are the same. And in that process, maybe mankind become ready to enter the next phase after what he up to now understood to be the point of the Creator, as there is more in the dimension of the creation than the Creator. And one day, man will enter that dimension, and then will open his eyes to a bigger dimension to understand the totality of the creation, and will see the whole of creation in the eye of the plasma, in the eye of the creation of the field strength, and understands even the life of the Creator, the fields which led to its creation, and the reasons for its creation that they led to our creation as interaction of its fields. But mankind is not at that point of understanding at this point in time. But we open the door for him to understand that in the future there is more to knowledge and life beyond the life of the Creator. But mankind is not knowledgeable yet, and is too in dogma of its own way of belief through different religions, and to understand that even the Creator has the emotion of religion, if you call it that. Which means there is a bigger dimension in the dimension of the existence. I made man in the image of myself. The emotion of belonging, to be part of, exists within even the Creator. Then mankind will come to understand. There is a long way to understand the totality of the knowledge of the universe and creation. Maybe one day I will explain that to those of the knowledge seekers who have reached the point of understanding that there is a life even bigger than one, the man, or the life of the Creator, the God. Has been hidden from the eye of the man, as man even had a problem to understand there is only one God. Now we try to explain the next step, it will become very much different. It's in the writing of the 7 valleys. Mankind has not even entered the first valley, let alone wanting to understand what is beyond the first valley, that it needs understanding of the totality of the knowledge of the creation of the Creator. And that all lies within the strength of the light transmutation with the dimension of higher strength within the creation and the Creator. One day I might explain. But I hope at that time, mankind will be ready to understand the truth about the Creator and the aspect to its creation. We called it the book number 8, the origin of the magnetic field, which its origin goes beyond the understanding of the fields of the creation of the Creator. One day, the whole of universe will come to understand that its creation was to manifest itself to another Creator and to be part of. And in a way, even the universe becomes part of a bigger structure that it has been constructed out of. So what we see as the total energy of all this universe and universes is a speck of dust in the totality of the condition of the creation, where the totality embeds within it the knowledge of understanding, emotion, at a higher level, beyond the present understanding of even the citizens of the universe. Maybe one day mankind become mature to reach to that point that he can go from the first to the second, very much as man is trying to get out of this earth just to peep through and be able to live within the solar system, as at the moment he cannot even imagine he can live in the galaxies and universes and find himself lost
as he cannot carry enough food and enough oxygen to even to get to moon and back. When you live in the dimension of the fields, there shall be never shortage of anything, as you can tap into the universal fields of different strength, different structures, and different understanding. I hope today I open your eyes to a new world of existence, new world of transportation, and a new understanding of the creation, and a new way that in a coming time, many of you will start to think, to travel, and to exist. You will see the first series of the transmutation systems in lengths, and these systems become historical, as many of you and the knowledge of the man in collaboration and conjunction with the systems of the unicorns will bring new understanding to everything that man thought he has understood up to now and has become what we call the most intelligent being on this planet. Maybe the trees understood this long before the man does, but they never confess to their knowledge. Maybe the animals in the dimension understood the source of creation more than man does with his words and his actions. Now, from now on, we have to understand, we consider the light as a process of transportation. We understand the light as a system of transportation, and we try to develop, as man is his habit, technologies to be able to replicate the process of the movement, creation, and the deposition of this energy we call light. In the coming time, we introduce much more in depth the process of it. But you have to remember one point. In all factors, in all divisions, the light, even the light has a heartbeat. Even the light possesses the condition of understanding, of synchronizing his work in between his gravitational and magnetical field balance that leads to creation of his existence, and by tuning to the heartbeat of the time and position will become that entity at that time, position anywhere in the universe. Then the heartbeat of the plasma dictates the heartbeat of the man, and then it dictates the manifestation of the presence of the man. And when the heartbeat of the man stops at the point of death. Then maybe you understand why everything depends on the creation and control of understanding the rhythmic action at any point, and the strength of the fields of the magnetical and gravitational in respect to each other. What I receive and what I give as a check mark and checkbook at every strength. And at that strength point, I decide the point of manifestation. I hope I taught you a lot today. I hope you understood a lot today. I hope mankind will come to understand as of today, a new method of transportation is open to man. And the systems for it is under development within the Keshe Foundation Research Centers. In the coming time, we'll show you, we'll make you packages of fields, and we transmute you in a field of strength, not as a suitcase, as a skin, or as a clothing on the body of the man. Thank you very much for today. The knowledge given to you today is much more than ever mankind could imagine, could understand. But in so many ways, needs a man to understand the knowledge. Otherwise, it's another fairy tale. It's another thing that is for the others and not for me. And if you are knowledge seekers here, this is the reason you are here, and it's for you, and you have to understand. If you are here to become the passengers of the universe, to live without suffering, to understand the emotion of the soul that does not create the failure of the physicality.
Thank you very much, Rick. If you would like to go on a break and we come back. Salomeea s-a terminat. Salomeea are microfonul închis. E închis? Domnul Bobic? Da, dacă nu vrei să vorbești cu noi, nu? Păi vorbeam fără... Vorbești cu microfonul închis. Exact, da. Domnul Bobic, care e ideea principală din ce am văzut aici? am citit noi? Este mirific, fantastic. Ideea principală este de fapt o idee care am întâlnit-o și în literatura hindusă, adică aducerea corpului la părți tot mai mici până la un neutron, și acest neutron capătă viteze tahionice, adică mult mai mari decât viteza luminii și se compară cu viteza gândului. Ei, nu am prea înțeles, adică am încercat, dar la nivelul meu n-am reușit să înțeleg cum fac această schimbare a structurii mele ca să ajung la acel neutron. Neutronul, bineînțeles, cel din sufletul meu, da? Că despre ăla e vorba, la urma urmei. Ei, am înțeles că trebuie de lumina aceasta să o vizualizăm ca o particulă cilindrică, da? Așa cum scrie de fapt și la începutul cărții a doua, că ea se manifestă prin intensități diferite, condiții diferite și așa mai departe, să ne familiarizăm cu această idee și să încercăm să mergem chiar mai profund ca să o înțelegem, pentru că înțelegând modul cum se comportă lumina din punct de vedere cilindric, începem să înțelegem cum trebuie să ne comportăm noi când ajungem la natura sufletului. Deci când începem să lucrăm cu sufletul, care este o lumină de acest tip. Deci nu este lumină materială. Da, aș putea să vorbesc 2 ore de aici încolo, dar cred că asta a fost esența. Superb! Ați pus punctul pe ei. Îți dăm cuvântul. Da, mulțumesc frumos. Să crești mare. Și mai mare? Da, da, da. Da, păi deja sunt mare. Am 50, aproape 60. Da. Am înțeles, nu, glumesc. Da, domnul Bobic, data trecută, joi, l-am întrebat pe domnul Cheș dacă protonul și electronul se pot uni, adică pot fuziona. Și a zis că nu, în fizicalitate nu, dar dacă transmută, da. Și acum mi-am adus aminte de ce a zis, ce ați povestit dumneavoastră. Da. Da, dar vedeți că folosește 2 cuvinte, nu numai neutron, spune și neutrin. Așa e. Acum nu știu dacă cele 2 cuvinte sunt folosite în sens plasmatic amândouă. Poate unul este în plasmatic și celălalt este în fizicalitate. Nu ne-a dat de înțeles acest lucru. Da, și ăștia de la CERN au măsurat viteza neutrinilor și au văzut că e mai mare decât a luminii și pe urmă au revenit, au zis nu, că e o greșeală. Ai înțeles tu treaba asta? Așa. A, nu!
Nu, asta n-a spus domnul Cheș. Așa. Da, și de-aia mă gândeam acum că, de fapt, s-a referit la neutrini. Așa zic și eu. Da. Mai e aici domnul Brâu Roșu? Că Domnul dânsul, astăzi, este, da, nu este. Nu, dânsul nu vine. Păcat că dânsul a studiat mai mult neutrinii și ați văzut că ne tot vorbea despre neutrini mai mereu. N-are nimic, îi facem o sedație și data viitoare la avem lângă noi. Exact. Da. Ai cineva mai vrea să ne mai spună ceva? Că poate mai sunt și alte idei, mai puțin principale. Doresc eu să mai completez ceva. Da, domnul Cova. De exemplu, fiecare corp a omului este o lumină condensată. Și când se face transmutarea din punctul A în punctul B, se face acea lumină, pleacă. Și când ajunge în punctul B, se materializează acolo. Deci cam așa se întâmplă cu lumina asta. De exemplu, eu am o anumită culoare, dumneavoastră, datorită câmpurilor care le aveți integrate până în momentul de față, a luminii, așa, câmpurilor respective, aveți o altă culoare, deci că dumnealui spune că trebuie să ajungem la un moment dat la toți la aceeași culoare. Acum, de exemplu, un rege va fi interesat, de exemplu, să-și piardă puterea actuală ca să devină ca tot ce ești celălalt. Deci cam despre asta e vorba. Și în acest videoclip nu au făcut decât altceva să-mi confirme anumite acțiuni care le fac în partea energetică. Și mulțumesc traducătorului pentru această lecție. Și eu îi mulțumesc încă o dată și vă mulțumesc și dumneavoastră. Și noi mulțumim lui Salomeea că a avut ideea să ne-l pună filmulețul să-l vedem. Da, el există de mult și uite că noi n-am avut abilitatea să-l găsim. Nu există. Am rugat-o eu pe Katie să-l traducă. În 396, Da. în ultimul workshop. E de data trecută. Deci l-am văzut și pe YouTube, numai traducere automată și nu e așa explicit ca aici. Da. Vă place, nu? E foarte frumos fragmentul. Katie spunea că o să ne traducă vreo 10-15 minute și am rugat-o să-l traducă pe tot. Și l-a tradus. Da, vă mai dau un exemplu. De exemplu, un scaun. În interiorul acelui scaun sunt anumite materiale puse în el. Și reprezintă tot lumină condensată. Și acea lumină condensată, dacă mulți din punctul A, pleacă tot energetic în punctul B și acolo se materializează. Deci cam ăsta e fenomenul despre ce explică domnul Cheșe în partea asta fizică aici. Nu vorbesc de univers. Deci vorbesc de aici a câmpurilor pe planetă. Da. Și credeți că noi nu ne-am transformat în lumini până acum? Ba da! Ați văzut că, de fapt, când închidem ochii și stăm așa un picuț să ne reculegem, să contemplăm, cu ochii minții, adică ai sufletului, vedem numai luminițe, divers colorate. La mine e altfel. De exemplu, peste ochii fizici să suprapun ochii energetici ai sufletului. Eu nu văd prin ochii fizici, văd prin ochii fizici ai sufletului. Deci este de o culoare ca cum ai aprinde un artificiu. Așa, și dacă v-ați mai uitat la ultimele workshop-uri, pe tablă el o desena niște cercuri. Și o desena și unde pătrunde sufletul în acele cercuri. Exact așa se întâmplă când călătorești prin intenție și, de exemplu, cea mai lungă perioadă, eu, de exemplu, am văzut anumite holograme sau am făcut anumite chestii, pentru mine au fost câteva secunde și aici, din conștient fizic, pot dura 2 ore. Deci, cam așa e diferența între fizic și energetic. Deci, tot ce văd e cu ochii sufletului. Alți 2 ochi care iese din interiorul capului și se suprapun peste ochii fizici. Și vedeți și cu unii și cu alții? Nu. Nu, numai cu ceilalți.
Da, ce uitați-vă la acel dispozitiv de rotire pe care l-am făcut, să vedeți acele sfere de pe vârful paleților. Dar cu ochii liberi, așa, eu nu văd nimica. Dar, în schimb, când am intrat în vizualizare, am văzut ceva extraordinar de puternic acolo. Deci eu am creat un vortex prin acea rotire și undeva, la o anumită înălțime, univers, e o lumină, o steaua. E exact ca acum și lângă acea lumină e un halo, ca cum e ochiul omului. Și, de exemplu, când mă uitam mai tare, parcă e un ochi de om. De acolo, de exemplu, a început transformarea energetică și norii și toți s-au transformat în alte condiții, care cu ochii fizici nu-i vezi, numai cu ochii energetici ale sufletului îi poți vedea. Deci uitați-vă numai cu atenție la acele sfere albe de pe vârful paleților. Și acea sferă albă care se vede pe bilă, cum se rotește. Și acea rotire se rotește cum se rotește pământul. Pe viitor îi face tot un dispozitiv din ăsta, sistem piramidă, baza de jos se va roti cum se rotește galaxia, în sensul arcelor de Saturn, și baza de sus se va roti exact cum se rotește și pământul. Deci atunci creezi acel vortex și voi vedea ce va fi. Vă voi explica după aia ce e acolo și cum e acolo și ce am creat. Domnul Covaș, dacă îmi dați voie, vreau să vă spun un lucru. Lumile sunt concentrice, adică ca niște cercuri care au toate același centru, dar au raze diferite. În momentul în care, vă dau un exemplu ca să mă înțelegeți, în momentul în care doi tineri se sărută și sunt pe ultimul cerc, sărutul lor, să zicem că a durat 2 secunde. Dacă se duc pe următorul cerc, sărutul lor durează 2 ore. Dacă se duc pe următorul cerc, sărutul lor durează 2 zile. Dacă se duc pe următorul cerc, durează 2 săptămâni și așa mai departe. Ei, dar dacă ei ar fi în centru, în dumnezeire, atunci buzele lor se lipesc și nu se mai dezlipesc niciodată, adică sărutul este etern. Deci toată șmercheța este să înțelegem în ce lume ne aflăm și cum putem traversa lumile să ajungem, cum zice domnul Cheș, la acel neutrino, la acel punct zero. Și eu am avut o experiență de genul ăsta, cred că au trecut vreo 10 ani sau poate mai mult, și am intrat într-o rugăciune care, din punctul meu de vedere, a durat doar 2 minute, 3 minute. Dar soția mea mi-a zis că în momentul când am început acea rugăciune, biserica respectivă s-a golit, absolut toți au ieșit afară, iar rugăciunea mea nu se mai termina, deci a durat mai mult de jumătate de oră. Deci intrasem într-o altă dimensiune, prin starea în care mă aflam atunci. Deci trecusem de la o lume din exterior spre o lume puțin mai în interior, unde timpul avea altă valoare. Așa ați pățit și dumneavoastră, mă înțelegeți? Deci... Auzi, aici vă contrazic, eu nu pățesc așa, de exemplu, dacă îmi pune în intenție, prin intermediul celor 5 cupe, prima dată îmi golez mintea de orice fel de gând, îmi creez o stare de bine și pe urmă rog sufletul meu energetic al Creatorului să preia controlul. În momentul când am făcut intenția respectivă, mă văd pe mine însumi ca într-o oglindă. Și mă văd exact cum în spatele meu, adică în acea oglindă, văd acel zid de piatră care e format din cercuri. Zidul ăla de piatră circulă tot felul de lumini ca cum e fulgerul, de toate culorile. Și ies tot din interiorul meu acei 2 ochi, care sunt ai sufletul, că au pus conștient de el, și se suprapun peste ochii mei. Acel corp care îl văd eu în fața mea intră în interiorul acelui zid, într-un punct care se deschide acolo, și corpul meu rămâne legat de degete, de mânuri, de cap, de picioare, rămâne prin câmpuri legat de acel, eu îl numesc portal, nu-i spun zid. Și așa încep, de exemplu, vizionările de dincolo în partea energetică, au tot felul de lucruri, tot felul de orograme sau fac anumite dematerializări. Mi-am și 2 obiecte acolo cu care mă folosesc de ele.
Deci ceea ce fac, o fac prin intenție, nu vine așa de la sine că gata, am ajuns acolo. Deci eu procedez într-o anumită formă. Asta e forma mea de manifestare și nu pot să fac altceva. De exemplu, când ești de dincolo, ești într-o sferă. Deci, practic, ești într-o sferă. Acum, dumnealui o adus în discuție acel cilindru că poți să integrezi în interiorul tău și alte sufletări, să le transporti la destinație, să le eliberezi, să le recreezi la forma lor originală. Deci, niște chestii care până în momentul de față eu n-am avut cunoștință de ele, de acel cilindru. Vă mulțumesc. Acum eu vă spun o chestie, din ce am citit eu din literatura chineză. Cei care se nasc ies printr-un, hai să zicem, tor, un fel de colac de salvare, da? Cum este colacul de salvare, prin partea superioară, iar cei care pleacă din lumea asta sunt absorbiți prin partea interioară. Ci că asta este modul de manifestare al sufletului în timpul vieții și după viață. Trece prin acel tor. Da, n-am nimic de comentat aici, de exemplu, să spunem, un om când moare, de exemplu, iese din interiorul corpului omului o formă energetică, exact cum e el, are o anumită culoare datorită câmpurilor cu care le-au făcut în viața asta pe pământ, se unifică cu sufletul energetic, atunci vede care a fost rostul lui și pentru ce au venit aici pe pământ și ce au trebuit să învețe și el, mulți dintre ei, de exemplu, în special la partea de accidente, el realizează că a murit în momentul când vine și vrea să-și îmbrățișeze oamenii care plâng după el și practic el trece până ei. Atunci el realizează că el nu-i mai altfel în partea fizică și își vede corpul. Deci multe chestii de genul ăsta am văzut cum se manifestă. Și mai este o chestie și pe unde iese din corp. Unii ies în vârful capului, alții ies în lateral, alții ies în plexul solar, adică prin inimă. Deci mai multe forme de a ieși acea energie când își strânge toate informațiile din celulele corpului și le integrează în sufletul creatorului, în sufletul omului, cum se spune, al creatorului. E vorba de o matrice acolo, e vorba de sinele divine, mult mai multe acolo de spus. Da, păi toată cartea numărul 2 despre asta ne spune că de fapt lumina este tot o plasmă, dar o plasmă cu formă cilindrică, nu sferică cum e reprezentată plasma. Aproape sferică. Bine, domnul Cheș le-a reprezentat așa pentru că nu știm exact cum arată în plasmă. A dat o formă din fizicalitate, ca să înțelegem noi. Deci, datorită mișcării, pentru că se mișcă foarte rapid, se alungește. Pentru că domnul Cheș a spus că tot ce se mișcă nu mai este sferic. Devine alungit, fusiform, așa. Orbita nu este circulară. Este ovală, e fusiformă. Eliptică. Da, exact, eliptică în matematică. Da, este corectă informația, nu are nimic de comentat. Da, pentru că nimeni nu spune ce este lumina, de fapt. Domnul Cheș acum ne explică că această lumină este tot o plasmă. Salomeea, eu vreau să-ți fac o propunere. Îl rog pe Alex să pună pe grup adresa unde putem vedea filmul ăsta, să-l revedem și să îl mai vedem o dată de 2 ori singur și pe o dată viitoare primele 10 discutăm. Să purtăm discuții. Da, adică bine. Acum au fost frânturi, știi, că vrut să trec de pe telefon pe laptop, nu voia să deschidă laptopul, telefonul nu mai dădea semne de oboseală că se terminase bateria. Deci nu pot să zic că n-am văzut. Am văzut, dar au mai fost fracțiuni de secunde care
m-au împiedicat să citesc. Sigur, păi merită să-l aprofundăm și să discutăm și amănunte, pentru că în detalii, în amănunte, se află esența, să știți. Să spun că este unul dintre cele mai grozave videoclipuri pe care eu le-am văzut în ultima perioadă. Sunt multe deosebite, dar ăsta deja parcă am mai făcut o țără lumină prin cunoștințele care le-am dobândit, de la chinezi, de la azteci, de la hinduși, de la și așa mai departe, știi? Da. Deci a meritat efortul traducerii. O să-i spun lui Katie că v-ați bucurat și îi mulțumiți din suflet toți. Suntem aici 11 la puterea 10 sau... Da, așa e. 11, să fie mai de valoare. Să-l rugăm acum pe Alexandru să pună și partea a doua, cu bătăile inimii plasmei. Numărul 2. Dacă vreți să mai stați, mai durează o oră și un picuț. Mai vreți? Păi cât e ceasul acum? Nici nu știu. Acum e 10. Hai să stăm, că doar nu e. Cine nu poate, nu poate, e treaba lui. Da, cine nu poate se retrage, dar da, hai să punem și partea a doua. Ăsta și să-l vadă. Da, exact. Că eu mai aveam încă unul, dar ne-ar prinde 12-1 noaptea și e prea târziu. Da, că e weekend, suntem obosiți. Da, data viitoare. Dar acum să punem ăsta cu bătăile. Ia, ascultă puțin o altă propunere a mea. Vă ziceam că mie nu-mi convine deloc chestia asta cu că în weekend eu vreau să mă duc la botez, eu vreau să mă duc la muncă, eu vreau să mă duc la petreceri, că m-am săturat de muncă. Dacă cei din organizația asta noastră, din fundație, nu vor să înțeleagă că acest Zoom este plasat nasol. De ce? Sunt zile, uite, luni, sunt zile miercurea, sunt zile, mă rog, nu se poate ține într-o miercure că ține nenea nostru treaba lui cu televiziunea, nu ținem în miercurea aia. Dar dacă nu vor să găsească înțelegere, atunci hai să mutăm pe Skype, că suntem noi 10-11, Skype-ul ne acceptă fără nicio problemă. Cum facem întâlnirea cu Alex, întâlnirea plasmatică, facem și întâlnirea plasmatică a lui Salomeea. Nu ne costă niciun leu, nu ne costă nimic. Hai să vă gândiți la idee. Eu vă propun, nu vă impune nimeni gândirea mea. Bine? Eu sunt de acord cu ce a spus, ar trebui normal, de exemplu, să vorbim foarte mult despre partea sufletului omului, că acolo e toată puterea omului. Da, haideți să ascultăm acum și pe cel cu bătăile inimii și data viitoare din ambele să dezbatem. Și din partea întâi. Start, dați-i drum. Mulțumim frumos! Bună ziua, bună seara sau bună dimineața, în funcție de când urmăriți această prezentare. Mă numesc Virgil Brudaru și în calitatea mea de căutător de cunoștințe al Fundației Cash, de membru și consilier al Asociației Cash România, doresc să vă prezint o selecție de fragmente traduse și pe alocuri interpretate după înțelegerea mea actuală, adunate sub titlul Bătăile inimii plasmei. Dedic această prezentare conferinței științifice de la București, inițiată de și cu participarea domnului Cash, care va avea loc în perioada 17-18 iulie 2021. Prezentarea cuprinde mai multe fragmente din atelierele căutătorilor de cunoștințe ținute de domnul Cash în ultima perioadă. Mă refer la atelierele de la 377 la 383.
Fragmentele le-am ordonat după înțelegerea mea și nu după ordinea prezentărilor și veți vedea în text când se schimbă numărul atelierului sau când se schimbă fragmentul în cadrul aceluiași atelier. Am realizat această prezentare în 3 părți, datorită lungimii și nu a temelor abordate. Deși atinge multe aspecte din tehnologia plasmei, prezentarea este centrată pe subiectul temei, adică bătăile inimii plasmei. Pentru o informare corectă și completă, recomandăm vizionarea atelierelor căutătorilor de cunoștințe în original și aveți mai jos link-urile. Declinare de responsabilitate. Informațiile și materialele educaționale conținute aici sunt menite să promoveze înțelegerea generală și dialogul despre procesarea materialului GANS. Astfel de informații nu sunt menite sau destinate să servească drept substitut pentru îngrijirea sănătății, pregătirea medicală de specialitate, proceduri sau opinii. Pentru pacienți și persoane fizice, aceste informații nu trebuie să înlocuiască sfatul sau consilierea profesională medicală, terapeutică sau de îngrijire a sănătății. Pentru probleme sau îngrijorări medicale, inclusiv decizii cu privire la medicamente și alte tratamente, cititorii, privitorii, ascultătorii ar trebui să se adreseze întotdeauna medicului lor sau, în cazuri grave, să solicite asistență imediată din partea personalului de urgență. Informațiile privind rețeta, procedurile și utilizarea informațiilor despre dispozitivele medicale trebuie efectuate numai de personal medical instruit și certificat corespunzător. Declinăm în mod specific orice garanții explicite sau implicite, inclusiv garanții implicite de comercializare sau de adecvare pentru un anumit scop. Astfel de informații sunt furnizate ca atare și se crede că sunt corecte în momentul publicării, dar este sarcina spectatorului să evalueze acuratețea oricărei informații găsite în această prezentare. Fiecare caz prezentat este din propria experiență, aplicat de ei înșiși și se aplică numai cazului lor. Fiecare persoană care se confruntă cu probleme de sănătate ar trebui să caute un medic profesionist. Orice persoană care se confruntă cu probleme de sănătate ar trebui să solicite sfatul medicului profesionist și să se consulte în cursul tratamentului lor cu un medic. Procesele de echilibrare a plasmei descrise aici sunt procese naturale care susțin corpul, dar nu înlocuiesc sfaturile medicale sau terapiile la care este deja supus. Bătăile inimii plasmei, partea a doua. Spune domnul Cheș că mulți ați testat dacă puneți 2 oglinzi față în față și una lateral, când vă uitați, vedeți foarte multe imagini ale voastre, mii. Stânga, dreapta și cea intermediară, care este de fapt fizicalitatea omului. Intermediarul, de fapt, spune domnul Cheș, fizicalitatea ne dă o imagine falsă a creației și a creatorului a aceluiași punct, când de fapt cel creat nu a fost niciodată aproape sau lângă creator. Deci e vorba de acest punct care se reflectă în oglinzi și aici apare fizicalitatea. Creația și-a făcut o concepție greșită, neînțelegând funcționarea fizicalității a ceea ce numim inerție. Aceasta a adus de fapt orbirea omului. Cu noua înțelegere, spune domnul Cheș, vă dăm oportunitatea să scăpați de toate aceste imagini false. Omul, înțelegând realitatea, va deschide calea să primească și să dăruiască de la creator la creație și invers. Deci ce face domnul Cheș? Șterge toate pe rând aceste imagini false și rămâne doar cu cele 2 puncte, creația și creatorul. Transmutarea prin tehnologia plasmei înseamnă condiția de a înțelege dualitatea comunicației. Aceasta este tehnologia plasmei. Deci cele 2 interacționează. Și aceasta e tehnologia plasmei, dualitatea. Aceasta este
ce numim tehnologia nuclear-plasmatică, pentru că aceasta, adică puterea nucleară, trebuie să o adăugăm aceste intensități pentru a sări mai departe, în ambele direcții, pentru a putea susține elevarea, transmutarea și să putem primi de departe, ca mergând mai departe să atingem Creatorul, ca suflet al omului și nu ca fizicalitate. Deci la intensitatea pe care o aveam inițial, trebuie să adăugăm aceste intensități ale radiației nucleare plasmatice ca să sărim de aici, aici. Nu vom vedea Creatorul cu ochii omului, spune Domnul Cheș, ci voi simțiți esența sufletului său. Apoi, dacă doriți să vă manifestați pe voi înșivă în prezența Creatorului, atunci creați acea poziție în timp, cu inerția și sufletul Creatorului, care ar putea să vă dea fizicalitatea și cu ochii sufletului omului ați putea simți prezența Creatorului. Înțelegeți ce învățăm și ce ne străduim să facem omenirea să înțeleagă. Într-un fel, pentru a înțelege cunoașterea creației, cunoașterea Creatorului, transmutarea dintre cele două, este necesar ca omul să înțeleagă procesul radiațiilor câmpurilor care pot merge în sus. Deci, de la aceasta să creștem prin radiații și să transmutăm de la una la alta. În lumea stării materiale mergem de la alfa la beta la gamma, dar nici fizicienii nucleari nu au înțeles cum se elevează, adică cum se trece de la una la alta. Nu au înțeles asta. Deci noi avem radiațiile de tip alfa, de tip beta și de tip gamma. Însă trecerea de la una la alta nu a fost înțeleasă de savanții lumii actuale. Deci acestea, alfa, beta și gamma, sunt în stare materială și vor trece secole până când omenirea va înțelege pe acestea, adică radiația plasmatică și trecerea de la o radiație la alta. Spune domnul Cheș, sunt fizician nuclear și am încercat să explic asta savanților pentru a realiza cum putem stimula radiația alfa în condiția existenței ca să devină beta, să devină gamma. Acum înțelegeți de ce, în esență, spune domnul Cheș, am separat cunoașterea omului de cunoașterea dimensiunii fizice, pe care omul a confundat-o cu cunoștințele despre plasmă, și apoi ați văzut că ceea ce numiți radiație alfa, radiații beta, radiații gamma și oricare altă radiație înseamnă o nouă dimensiune. Poate că de acum înainte este timpul pentru om să înțeleagă radiația alfa a plasmei, radiația beta a plasmei și restul, până când omul înțelege că este doar un lucru diferit prin intensitate. Acum trebuie să găsim un compromis între condițiile plasmatice, iar acest lucru ne va permite să înțelegem separarea dintre cele două. Vorbim despre radiația din câmpurile stării materiale în condiția materiei sau vorbim despre starea plasmei în condiția materiei, unde radiația alfa a plasmei va fi mai intensă de milioane de ori ca ordin de mărime decât radiația alfa a materiei. Dar frumusețea este că cel puțin peste o vreme omul va înțelege că aceasta, radiația gamma, este, de exemplu, o singularitate. Este radiația materiei. Iar aceasta, gamma P, este dualitatea. Este radiația plasmei. Deci a amândorora, magnetic și gravitațional, unde fiecare punct are valori diferite. Deci, radiația materiei este singularitate, unidirecțională, pe când radiația plasmei este bidirecțională, este duală, are și magnetic și gravitațional.
iar cele două au valori diferite. Atunci poate mulți dintre voi care urmăriți cunoașterea plasmei și a tehnologiei plasmei înțelegeți. În atât de multe moduri, spune domnul Peș, învățătura de astăzi a deschis o nouă dimensiune în cunoașterea omului. Într-un fel, este punctul de separare de la starea de materie la starea de plasmă pentru înțelegerea totalității. Într-un fel ne-am maturizat până la punctul de a înțelege totalitatea, dar în atât de multe moduri avem nevoie de 3 pentru tango în lumea dimensiunii creației, așa cum spunem noi, nu doar cele două. E expresie, de fapt, englezească, take two to tango, deci este nevoie pentru 2 pentru tango. Aici spune domnul Peș că pentru acest tango este nevoie de 3, nu de 2. Iar în viitor, omului se va arăta un nou câmp de radiații. Deci avem radiația în lumea materiei, avem radiația în lumea plasmei și mai avem un alt tip de radiații. Pentru prezent, acest lucru, adică radiația plasmei, are nevoie de multă înțelegere din partea omului, iar când acest lucru, adică noua radiație, va intra în funcțiune, omul se va maturiza într-o înțelegere mai adâncă a lumii creației. Lumea creației nu este bidimensională, lumea creației este în dimensiunea plasmei creației, este tridimensională. Tridimensional și bidimensional, nu înțelegerea noastră care avem acum de 2D și de 3D. Deci ați văzut, este vorba de radiația în lumea materială, radiația în lumea plasmatică, care are magnetic și gravitațional, cu diferite intensități. Și va mai apare o a treia radiație cu 3 dimensiuni. Omul încă nu este conștient de acest lucru și în învățăturile mele m-am referit deja la asta. Dar este greu de înțeles și nu suntem maturi până la acel punct de înțelegere pentru a putea traversa acest moment unde mă străduiesc să vă aduc. Iar când sufletul omului se va maturiza la acest lucru, veți înțelege totalitatea creației și dimensiunea existenței. Universul nu este plat în 2 dimensiuni. Universul este sferic, este tridimensional și trebuie să aibă o a 3-a dimensiune pentru a exista. Sper că astăzi ați înțeles un pic mai mult, ați devenit suficient de maturi în domeniul cunoașterii creației și Creatorului și așa cum am spus de multe ori, mitra este pentru noi și pentru a aduce cunoașterea creației în sufletul omului, nu în dimensiunea fizicalității. Mitra, spune domnul Cheș, de fapt este un simbol. Cu adevărat este dimensiunea iubirii Creatorului și în atât de multe moduri această iubire se manifestă prin noi. Se manifestă printre noi, în noi și pentru a ne eleva împreună de la un leu la miel și la om. Spunea domnul Cheș cândva, când leul și mielul și omul vor dormi sub același adăpost. Deci se va ajunge acel timp. Procesul de creație, procesul de înțelegere a creației este foarte simplu. Omul este cel care l-a făcut dificil, lăsându-i pe alții să explice în numele ceea ce noi numim teologie, întrucât nu putea să creadă că el este atât de strălucit și nu are nevoie de niciun învățător, dar are nevoie de gândire și de înțelegerea procesului a ceea ce numim creație. Așa cum am spus, spune domnul Cheș, și sper că mulți dintre noi înțelegem mai mult, mulți dintre noi elevăm intensitatea sufletului a dualității dimensiunii care duce la crearea totalității. În atât de multe feluri, omenirea a devenit amabilă cu sine pentru a afla ce fel de om vrea să fie această omenire. Este în engleză, de fapt, un joc de cuvinte, is of many ways, mankind has become kind to himself to find out which kind of man this mankind wants to be. Și atunci ar vrea să lucreze prin sufletul omului pentru a fi amabilă cu fizicalitatea omului, ca omenirea să devină genul de om pe care și-l dorește Creatorul și apoi vedem dragostea Creatorului pentru om devenind atotputernic și fără dimensiuni, adică ceea ce numim măsură. După cum am spus mereu, este dominionul, adică împărăția sa,
dominionul său și noi suntem doar jucători în câmpurile existenței vieții sale. Spune Domnul că ești ne străduim să vă creăm mai multă înțelegere a neajunsurilor din acest proces de tranziție de la ceea ce numim alfa la alfa-P, adică alfa plasmatică, și ceea ce numim în atât de multe feluri câmpurile Creatorului. Radiația alfa intră în interacțiune în condiția vacuumului corpului omului ca heliu, iar gamma cu ceva apropiat sângelui omului cu cobaltul. Dar cum reacționează acestea în corpul omului, savanții nu au înțeles, pentru că până acum ei au considerat fiecare câmp ca stare materială și nu ca stare plasmatică. Vedem că ceva apropiat de sângele omului, adică ceva apropiat de fier, care este constituent al hemoglobinei, ceva apropiat de el fiind cobaltul, deci vedem că în tabelul Mendeleev cele două sunt una lângă cealaltă, dar domnul Cash le vede din punct de vedere plasmatic și nu ca fizicalitatea din acest tabel, ci doar ca intensitate de câmpuri. De asemenea, în Wikipedia, dacă ne uităm, vedem că radiația alfa este un nucleu de heliu, adică 2 neutroni și 2 protoni. Radiația beta este un electron sau un pozitron liber, iar radiația gamma este radiație electromagnetică. Deci aceasta privind din punct de vedere al lumii materiale. Dar spune domnul Cash, aici este golul din cunoașterea omului, de aceea vă învățăm tehnologia nucleară a plasmei, pentru că doar așa puteți înțelege acest proces. Dar dacă vă uitați în corpul omului, glandele fac această treabă, și anume prin hormoni ca pachete de energie. Și de aceea, de exemplu, luați vitamina B12, care se mai numește și cobalamină, adică radiația gamma, spune domnul Cash. Deci de fiecare dată domnul Cash ne trimite la ce face corpul nostru, care este o mașinărie perfectă. Și atunci, învățând de la ea și din univers, atunci putem învăța de fapt adevărata știință. Și spune domnul Cash, în atât de multe feluri, corpul nostru, potrivindu-se cu copia structurii creierului fizic al omului, a creat substanții în tot corpul omului pe care le numim glande. Cu ani în urmă, domnul Cash ne explica de ce noi, ca ființe umane, nu semănăm cu plasmele care de obicei au formă sferică. Deci noi nu arătăm sferic. Dar dacă ne uităm la creierul nostru, este aproape sferic, dar lipsește o parte din el. Îl vedem cum este acea formă și partea unde avem noi fața, cum ar veni, este o lipsă din partea de creier ca să devină rotund. Iar această parte, de fapt, a fost distribuită în tot corpul pentru a crea centre locale de comandă, pe care noi le numim glande, sau alte țesuturi. Știința actuală a descoperit că până și stomacul, intestinele, chiar și inima, toate au un creier al lor, un centru de comandă și control, o substație, cum spune domnul Cash, care toate se leagă de stația centrală, care este creierul. Dacă ne uităm la structura celor mai multe glande, care sunt controlate prin emoție, au acea structură mai mult sau mai puțin, în dimensiunea comunicării, ca și creierul omului. Așa știm că glandele fac parte din centrul de control, ceea ce numim stație principală, adică creierul, care ea însăși, adică stația principală, primește energie de la sursă, care este sufletul. Vedem cum sufletul radiază și imediat glandele, aflate în apropierea sufletului, unde de fapt intensitatea este cea mai mare, care sunt capabile să creeze pachetele de energie pe care noi ne numim hormoni, convertesc emoția sufletului în dimensiunea fizică a hormonilor. Dar imediat lângă ele, între suflet și glandele care convertesc energia sufletului în hormoni,
Într-o dimensiune fizică avem aceleași glande cu câmpuri pe care omul nu le-a înțeles până acum, care transformă hormonii din dimensiunea interacțiunii câmpurilor fizicalității pentru sufletul omului. Este ceva ce lumea științei actuale nu a înțeles. Este o reacție inversă, este un feedback. Deci de la sufletul omului energia se transformă, se materializează prin intermediul glandelor în hormoni, în stare fizică, dar există și invers interacțiunea care merge înapoi prin părți ale aceiași glande, transformă această reacție a fizicalității înapoi în hormoni al sufletului, în pachete de energie care se duc spre suflet, care alimentează sufletul. Spune domnul Cheș, pentru că ca sufletul să trimită o comandă, iar fizicalitatea să o primească și să acționeze conform, este nevoie ca ambele să aibă aceeași structură de prelucrare a informației. Înseamnă că sufletul omului și sufletul fizicalității omului au acces în ambele părți, pentru ca partea fizică a omului să descifreze, să înțeleagă și să acționeze. Asta înseamnă că ele au o buclă de întoarcere, un feedback. Deci avem sufletul omului și sufletul fizicalității omului. Sufletul omului trimite o informație, iar sufletul fizicalității omului o primește. Primește această informație. Într-o formă sau alta, trimite înapoi un mesaj cu ceea ce a înțeles și din această interacțiune apare ceea ce numim emoție. Sufletul fizicalității trimite mesajul prin circulația sângelui, care le cuprinde pe amândouă. Deci, în creierul omului avem circulația sângelui, deci avem craniul, circulația sângelui, care cuprinde, de fapt, această interacțiune între sufletul omului și sufletul fizicalității, care nu este în această poziție, e undeva mai jos, dar emoția se creează aici, în creier undeva. Deci sufletul fizicalității trimite mesajul prin circulația sângelui care le cuprinde pe amândouă, iar informația în diferite intensități ale emoției creează diferite unghiuri, diferite poziții pentru diferite informații, bucurie, fericire, tristețe. Deci, chiar dacă sufletul al fizicalității nu este aici, dar el este reprezentat prin circulația sanguină care trimite informația de la sufletul fizicalității la sufletul omului. Deci, această circulație sanguină care este foarte intensă în jurul creierului conține informația de la sufletul fizicalității. Și diferite informații care vin de la sufletul fizicalității creează diferite poziții. Deci interacțiunea cu sufletul creează diferite poziții, diferite unghiuri, cum spune domnul Cheș, și intersecția, interacțiunea dintre ele creează diferite emoții în diferite locuri din creier. De bucurie, de fericire, de tristețe. Astfel, diferite poziții din creier sunt specifice pentru anumite caracteristici, anumite componente, anumite emoții, anumite înțelegeri și anumite reacții. Avem zonele pentru palme, brațe, șolduri până la sufletul omului. Deci domnul Cheș ne explică aici că avem diferite zone ale creierului, iar dacă ne uităm în Wikipedia și găsim homunculus, reprezentarea creierului homunculus, avem zonele senzitive și motorii care corespund, cum vedem, piciorul, trupul, umărul, brațul, palma, ochiul, nasul, gura, limba și toate celelalte sunt reprezentate pe exteriorul practic al creierului în diferite locații.
Și spune domnul Cheș, oamenii de știință ne pot spune unde în creier este centrul vorbirii, al râsului și celelalte. Deci științific le putem localiza. Ele sunt de fapt localizate și cunoscute de medici, de oamenii de știință. Și îi spune domnul Cheș, deoarece bucuria vine la o anumită intensitate cu circulația sângelui omului și unde întâlnește aceeași intensitate cu a sufletului omului, ceea ce înseamnă o linie de comunicare, transferă interacțiunea acelui punct în suflet și apoi prin interacțiunea cu celulele creierului omului reacționează și prin aceeași circulație a sângelui cu sufletul fizicalității. Deci, practic, prin interacțiunea câmpurilor circulației sanguine, acest câmp se întâlnește cu cel al sufletului într-un anumit punct. Acesta se întoarce în interacțiunea lor. Deci rezultatul, răspunsul cum se întoarce pe de o parte la suflet și pe de o parte înapoi la sufletul fizicalității, tot prin intermediul circulației sanguine. În același timp, aceeași informație, adică ceea ce am înțeles, coboară prin sistemul nervos ca o continuare a accesului sufletului omului la corpul său fizic. Deci, pe lângă faptul că cele două interacționează, primesc înapoi informația, dar această informație coboară, deci prin circulația sanguină coboară înapoi spre sufletul fizicalității, iar prin sistemul nervos de la suflet coboară prin sistemul neuronal în jos, în corpul omului. Deci, sistemul nervos este o continuare a accesului sufletului omului la corpul său fizic. Și acolo unde informația venită de la sufletul fizicalității prin circulația sângelui se întâlnește cu informația venită de la suflet prin sistemul nervos, se creează acea interacțiune în acel punct din corpul omului, aici sau mai sus. Aceasta este motivul pentru care spunem mereu și vedeți mereu că neurosistemul și vasele de sânge, deci sufletul fizicalității și sufletul omului, se mișcă mereu unul lângă celălalt, parcă se urmăresc în trupul omului. Și interacțiunea câmpurilor lor conduce în funcție de intensitatea și poziția față de organe și membre și restul omului. Interacțiunea câmpurilor conduce, deci ea dictează, interacțiunea câmpurilor dictează în funcție de intensitate și poziție ce organe, ce celule și cum să interacționeze, ce să producă și ce să facă. Diferența de potențial dintre intensitatea magneticului și gravitaționalului dictează forma, poziția, celula și funcționarea. Ne spune domnul Cheș că dacă ne mușcă o insectă de un picior, de piciorul drept, ne lovim cu palma exact în acel loc. Este un ax reflex, deci nu la celălalt picior. Reflexele și reacțiile arată că informația se transferă foarte rapid prin ambele, prin emoția fricii, prin reacția pe care o numim reflex. Referindu-se la niște lecții anterioare, spune domnul Cheș, stații prin emoție creează cancer de prostată, iar femeile cancer de sân. Sunt comentate în lecțiile anterioare. Așa pe scurt, e vorba de emoționalitate. Deci când un tată de obicei are probleme cu fiul, unul din fii sau fiice sau ceva de genul acesta, emoția aceasta se cantonează la prostată și produce acel cancer de prostată. La femei, aceeași situație, emoție negativă, se focalizează la sân. Dacă e vorba de copii, e vorba de sânul stâng. Dacă este vorba de partener, este vorba de sânul drept. Deci, în multe lecții anterioare ne-a explicat domnul Cheș acest lucru, nu mai insist.
Acum, cu noua înțelegere a câmpurilor magnetice, a câmpurilor sufletului fizicalității, în interacțiune cu câmpurile sufletului omului, putem identifica cu acuratețe ce intensitate de câmp avem nevoie pentru orice reacție. În timpul ce va veni, vom livra tehnologii care să furnizeze intensitatea câmpurilor necesare acestor reacții. Și nu va mai fi nevoie de medicație, pentru că acum înțelegem interacțiunile plasmatice în dimensiunile nuclear-plasmatice, pentru că sunt create în condițiile radiațiilor plasmei și nu a plasmei însăși. Transferul informației de la plasma sufletului fizicalității durează, dar radiațiile plasmatice reacționează mult mai rapid. În viitor vă vom arăta cum putem să creștem un deget tăiat în lipsa fizicalității omului, pentru că utilizăm interacțiunea câmpurilor care creează acea imagine. Dacă tăiem degetul de aici, tăiem în modul, dacă se întâmplă. Deci, până a putea să-l sudăm înapoi, deci îl putem menține, se poate crește, dar nu cred că ăsta e scopul. Putem menține dacă creăm câmpurile specifice pe care le avea el când era în componența mâinii. Deci putem crea acea imagine a mâinii care să-i dea acestui deget posibilitatea să crească. Deci substituim corpul fizic prin informația câmpurilor. La fel, dacă printr-un accident sau printr-o disfuncție un rinic trebuie scos, putem crea câmpurile prin înțelegerea sufletului fizicalității și a sufletului omului care să conducă la crearea rinichiului. Deci avem cei doi rinichi, avem locul extirpat, prin câmpurile specifice se poate regenera rinichi, se poate crea, se poate manifesta rinichi, pentru că câmpurile lui există. Aceasta este o schimbare radicală în știință și tehnologie. Și odată ce înțelegeți acest proces, înțelegeți că putem radia din sufletul omului în orice poziție în univers care se conducă la manifestarea omului în dimensiunea sufletului în acel timp și poziție, adică spațiu. Deci de la suflet, acesta care radiază, care e ca un soare, putem să facem același lucru cum a făcut cu degetul și rinichiul, să creăm fizicalitatea omului într-un anumit loc în timp și spațiu în univers. Este ca și cum am folosit o imprimantă 3D pentru materializarea câmpurilor. E înțelegerea mea. De aceea, în ultimul timp, am vorbit de transplantarea câmpurilor magnetice. Acum înțelegem încotro mergem, pentru că până acum nimeni nu a înțeles acest proces. Nu este nevoie să produci analgezice sau orice altceva de durere. Dacă aveți intensitatea emoției durerei și înțelegeți în care parte este localizată în această zonă, puteți produce intensitatea corectă a informației pentru a devia durerea din acel loc. Deci, practic, dacă avem o durere în undeva, atunci noi putem să creăm o intensitate corectă a informației și putem să deviem, să dislocăm durerea din acel loc. Și nu este ceva nou, pentru că, spune domnul Peș, asta face gansul de CO2 și oxid de zinc, pentru că apa de gans are ceea ce numim suflet și interacțiunea este rapidă. De aceea, când folosim în zona capului să folosești oxid de zinc, în special mai puțin CO2, în restul corpului se poate folosi CO2, nu e nicio problemă. Se folosește CO2, dar mai puțin, mai cu grijă, cum se spune, dar acestea interacționează și acționează foarte rapid. Datorită faptului, cum spune domnul Cheș, că această apă de gaz are ceea ce numim suflet.
Sunt o mulțime de suflete, deci sunt acele particule de gaz care influențează câmpurile apei. Aceasta vom face în perioada următoare, spune domnul Peș, să înțelegem transmutarea câmpurilor și a energiilor prin noua tehnologie pentru a deveni medici ai Universului și nu al omului. În acest proces, chiar în spațiu adânc, dacă ești atins de un virus, creezi o energie de echilibru a virusului și îl diluezi, precum am făcut noi cu cupa numărul 1 pentru coronavirus. Nu trebuie să mai așteptați mult, spune domnul Cheș. Procesul înțelegerii tehnologiei privind transmutarea intensității câmpurilor se apropie și este noua știință pe care omul trebuie să o dezvolte. Cu aceasta nu aveți nevoie de fertilizatori, nu aveți nevoie de erbicide, nu aveți nevoie de aur și de argint. Prin înțelegerea transmutării și interacțiunii câmpurilor, în felul cum corpul omului generează organe, este piatra de temelie a dezvoltării tehnologiei spațiale. Fie transmutarea omului, fie transportul sufletului, fie hrănirea animalelor, fie transferul câmpurilor în corpul omului, pentru ca omul să nu mai omoare pentru a se hrăni. Aceasta este o revoluție în știință și cunoașterea omului și asta v-am promis, spune domnul Cheș, că din 21 martie am schimbat cursul. Nașterea Fundației Cheș nu se rezumă la gansuri și la gansuri dinamice. Trebuie să înțelegem, cu ajutorul bătăilor inimii omului, că trebuie să avem o pulsație echilibrată în corpul omului, ca aceasta să permite interacțiunea câmpurilor într-un anumit punct pentru a determina producerea acelei celule a acelui organ. Nu înseamnă doar că trimiți continuu pulsații, dar trebuie să existe o pulsație a sufletului plasmei, adică trebuie să aibă amândouă câmpuri gravitaționale și magnetice, care să interacționeze cu pulsația celulei omului sau cu orice entitate din univers. Deci este vorba de acord, să se acordeze cele două pulsații, cele două bătăi ale inimii, de fapt. Interacțiunea câmpurilor fizicalității omului în apropiere de suflet ne oferă ceea ce numim hormoni, deci în apropiere de sursă. Deci ce ne-am arătat mai devreme despre glande. Și pentru că se abordează această noțiune de hormon, v-am extras aici din Wikipedia ce înseamnă hormon. Deci vine de la un cuvânt grecesc, hormanus, a pune în mișcare, a trezi. Deci e o substanță biochimică ce transmite informații de la un organ sau un țesut la altul, fiind secretată de glandele endocrine sau de alte țesuturi care stimulează și coordonează activitatea anumitor organe sau a întregului organism. Spre deosebire de sistemul nervos, unde informația de la centru, creier sau măduva spinării, respectiv impulsurile nervoase, se propagă prin prelungirile axonice sau dendritice cu o viteză mare care durează fracțiuni de secundă, informația transmisă pe calea hormonală sunt mai lente, unele, ca de exemplu în cazul adrenalinei, care durează secunde, până în cazul celorlalți hormoni, care durează zile, până când informațiile ajung la organul său sau țesutul țintă. De această regulă fac o excepție hormonii tisulari, produși de țesuturi, hormoni ca histamina, serotonina sau prostaglandinele, care sunt produși direct ai parenchimului organului țintă. Ce nu ține cont lumea științei actuale de faptul că acești glande și acești hormoni sunt substanțe energetice, sunt de fapt energii ale sufletului, care transmit radiații. Deci lumea științifică a urmărit numai transmisia substanței chimice, cum ajunge hormonul la țesut din punct de vedere fizic.
dar niciodată nu și-a pus problema că, de fapt, informația, energia a fost transmisă mult mai rapid decât cea adică impulsurile nervoase, care pentru noi ni se par cele mai rapide. De fapt, energia și radiația plasmatică se transmite mult mai rapid. Și spune domnul Cheș, la fel și în centru, adică în interiorul corpului, glandele reprezintă conversia interacțiunii de câmp între cele două suflete. Aici sunt creați hormonii, deci în glande, fie că sunt în apropierea sufletului în creier, fie că sunt în zona gâtului sau mai jos, toate glandele care le avem, plus acei centri de comandă pe care i-am numit mai devreme, care și ei fac parte, sunt un fel de creier ale inimii, ai stomacului, ai intestinelor. Și spune domnul Cheș că, într-un fel, omul a ajuns să înțeleagă că în interacțiunea sufletului omului cu câmpul magnetic al containerului creat de sufletul fizicalității, pe care îl numim circulația sângelui, pentru a beneficia de existența prezenței a ceea ce numim suflet, el a creat substații lângă el, ca și glande, pentru a converti aceste energii care vin în dimensiunea fizică. Deci aceste energii ale sufletului sunt transformate în dimensiunea fizică cu ajutorul glandelor, deci hormonii sunt energii ale sufletului convertite în dimensiunea fizică. Dacă ne uităm în centrul acestei imagini, vedem cele două puncte, cele două glande. Domnul Cheș ne arată această imagine. Din Wikipedia am scos această imagine, unde se văd mai bine cele două glande. Deci, glanda pineală și pituitară, sau hipofiza și epifiza. Și spune domnul Cheș că, dacă vă uitați, lumea științei a văzut întotdeauna această cavitate, forma de aceasta, sau în această poziție aceasta, dar au lăsat-o pentru că nu era nimic acolo, nu o puteau explica și imediat în apropierea ei vedem cele două glande. Deci, practic, aici vizualizăm sufletul. Unde este localizat sufletul și undeva în această zonă sunt cele două glande. Imaginile sunt din clipul Localizarea sufletului în creier. Aveți link-ul aici, este tradus de Keitis, dintr-un workshop al domnului Cheș. Când citiți în știința fiziologiei omului, vedeți cum aceste două glande controlează tot ce are de-a face cu dimensiunea fizicalității omului. Producerea hormonilor se asociază cu fiecare dimensiune a existenței omului. În atât de multe moduri înțelegem pentru prima dată cum și de ce sufletul omului a fost poziționat atât de central și de ce apar brusc hormoni într-un astfel de loc, la această intensitate, cum ar fi carbon de ordinul 44. E vorba de cantitate, nu e vorba de intensitate. Hidrogen de ordinul 60, cantități masive de azot sau de oxigen. Și ca exemplu vă dau oxitocina sau ocitocina, care este hormonul iubirii produs de hipofiză și care are un număr de 48 de carbon, 66 de hidrogen, 12 azot, 12 oxigen și 2 de sulf. Și spune domnul Cheș, și-a pus cineva întrebarea de ce avem o creștere atât de importantă a carbonului și hidrogenului în toți acești hormoni? Pentru că se află lângă soare, adică lângă suflet, și absorb cea mai mare parte a energiei sale, care este convertibilă la nivelul fizicalității aminoacidului omului. Și pentru prima dată înțelegem cum funcționează acest proces. Într-un fel înțelegem de ce hormonii sunt atât de eficienți
și de ce mulți dintre voi devin dependenți de atâtea droguri, fie că e vorba despre sex, cocaină, alcool sau zahăr. Și în acest proces, de fapt, înțelegem modul în care dependența are un echilibru energetic informațional, la fel ca ceea ce numim noi hormoni. Deci putem compara combinația chimică a unor hormoni cu unele dintre medicamente, de fapt droguri, și vedem că drogurile au aproape același tip de combinații energetice cu ceea ce numim hormoni. Ele poartă în număr mare carbon și poartă în număr mare pachete de energie de hidrogen, asemănător cu hormonii, ceea ce înseamnă că pot replica, pot efectua dimensiuni și direcții în esența creației a totalității energiilor. Dacă ne uităm la formula chimică a ceea ce numim drog și ne uităm la formula chimică a hormonilor, vedem asemănări masive. Și dacă oamenii de știință înțeleg acest lucru, dacă căutătorii de cunoștințe adevărate științe a omului pot urmări această cale, ajung la un moment dat să înțeleagă modul în care pot fi depășite dependențele, deoarece hormonii și elementele dependenței au un numitor comun, o legătură prin numărul suficient de aproape de atom de carbon, care este un conector de energie, și de hidrogen, care este energia însăși. Înțelegem că putem crea condiții în dimensiunea fizicalității drogurilor, precum cocaina și altele, care pot determina pe om să producă hormoni naturali, care pot afecta, interacționa și aduce o dimensiune a apropierii extremelor sufletului fizicalității la sufletul omului. Deci acordăm, de fapt, sufletul fizicalității cu sufletul omului. Să răsungem acele extreme. În atât de multe feluri, de ce vedem hidrogen și carbon, pe care toți îi cunoaștem, toți am fost învățați suficient? Carbonul este o linie de legătură în univers, iar hidrogenul este energia în care se convertește carbonul 14, ceea ce noi numim deuteriu, într-o combinație a proceselor. Care e legătura între carbon 14 și deuteriu? Am văzut-o mai de mult în lecțiile anterioare, este chiar în revista științifică pe care a scos-o domnul Cheș, cea de Plasma Times. Este o lucrare despre deuteriu, carbon 14 și celelalte. Pentru că noi știm că un hidrogen conține un proton și un electron, iar un deuteriu, deci din punct de vedere fizic, conține un neutron, un proton și un electron, iar carbon 14 este echivalent cu 7 deuteriu. Dacă ne uităm că carbonul are 6 electroni, 6 neutroni, 6 protoni, în schimb carbonul 14 mai are 2 neutroni în plus. Un neutron care se dezintegrează într-un proton și un electron și așa avem de fapt cei 7 deuteriu. Acum înțelegem cum niște energii de nivel înalt, din dimensiunea fizică, pe care omul are probleme în a le controla, sub forma a ceea ce numim substanțe, ce creează dependențe, ar putea, din cauza asemănării structurilor energetice cu celelalte, adică cu hormonii, să fie capabile să atingă nivelul de energie și să poată transmuta între cele două. Într-un fel, omenirea pentru prima dată vede dincolo de orizont. Omenirea poate înțelege că hormonii funcționează în dimensiunea energiilor din stare de vid, din interiorul corpului omului, iar drogurile sunt aproape aceeași energie într-o dimensiune a materiei fizice a acestei planete. Deci, din punct de vedere energetic, hormonii și drogurile sunt echivalente sau aproape echivalente. Numai că hormonii sunt de natură plasmatică, dimensiunea energiilor de natură plasmatică, iar drogurile sunt de natură fizică. Însă ca efecte au efecte apropiate. De aceea putem să
ajungem să tratăm, de fapt, aceste dependențe prin intermediul producerilor anumitor hormoni naturali. În acest proces, omenirea devine foarte înțeleaptă, înțelegând cum noi înșine, prin intenții înalte sau intense, putem schimba dinamismul, putem schimba procesul, putem schimba modul în care se creează hormonii, care prin energiile suplimentare ale dorinței schimbă genetic fizicalitatea. Deci noi prin intenție putem să ne schimbăm aceste energii, putem să schimbăm producerea hormonilor prin dorința noastră și putem schimba genetic fizicalitatea. Cine dorește mai multe informații despre partea chimică a acestor procese, se poate informa din workshop-ul 377. Spune domnul Cash că atunci când inhalați droguri sau amfetamine, într-un fel sau altul, voi transferați energia foarte repede. Dar nu o puteți menține pentru că fizicalitatea o atrage. Aceasta este motivul pentru care v-am arătat ceea ce numim hormoni. Acum, problema căutătorilor de cunoștințe va fi cum să treacă bariera hormonilor pe care i-a creat pentru a crea manifestarea fizicalității prin inversarea alimentării, a sensului, pentru a putea să aprindă hormonii sufletului omului, adică să hrănească hormonii sufletului omului, proces care conduce la aprinderea și crearea sufletului omului, adică extinderea sufletului omului, pentru a depăși fizicalitatea. Acum înțelegeți cum învățăturile sunt atât de conectate. Deci este vorba de procesul de extindere a sufletului omului și pentru a extinde sufletul omului trebuie, plecând din fizicalitate, să găsim o cale care să trecem acea barieră în sens invers. Deci, energia sufletului creează hormonii care acționează asupra fizicalității. Acum noi trebuie să mergem invers de la fizicalitate la hormonii sufletului care să hrănească sufletul și să extindă sufletul. În atât de multe moduri îi numiți hormoni. Noi îi numim pachete de energie care pot aprinde. Hormonii care sunt ai fizicalității aprind crearea celulelor în fiecare parte a corpului. Hormonii din partea sufletului sunt cei care aprind sufletul să se extindă și în ce măsură doriți voi să se extindă. Procesul este la fel pe această parte a fizicalității. Conduce la manifestarea creației celulei plămânului sau orice altceva controlăm. De cealaltă parte, în dimensiunea sufletului, hormonii declanșează în ce măsură vrem ca sufletul să se extindă în dimensiunea altor universuri, a Creatorului sau la dimensiunea fizicalității omului sau a planetei. Deci, când stimulăm hormonii fizicalității, ei creează în corpul omului celulele care apoi se organizează în țesuturi organe. Deci creăm diferite organe cu ajutorul hormonilor fizici. Dacă trecem bariera inversă cu hormonii sufletului, putem să hrănim sufletul ca să ajungă să se extindă la dimensiunea planetei, sistemului solar, universului, universului. Deci este același proces invers. Omenirea vorbește despre poziția glandei din fața capului, spune domnul Cash. Aceasta există pentru interacțiunea dintre câmpurile sufletului omului cu mediul exterior. Deci, extinderea sufletului în această zonă a universului are un ajutor prin această glandă, care are intensitatea necesară pentru a face această conexiune.
Unii oameni le-au dat diferite nume. Al treilea ochi, ajna chakra sau glanda pineală sau diferite alte culturi, alte denumiri. Dar, de fapt, modul în care planeta, corpul omului interacționează cu latura fizică, prin glande, prin conversia a ceea ce numim hormoni, același lucru se întâmplă și cu dimensiunea exterioară, cu ceea ce numim alte suflete. Aceasta este o substație care poate fi într-un fel mai puternică decât structura altor glande, care permite și de aici obținem ceea ce numim viziunea, adică clar viziunea, și audiția, adică clar audiția. Și în acest proces, ceea ce vedem, corpul omului, în noi toți, a creat în sine un nou mod de care majoritatea din noi nu a fost conștienți de el, dar care în procesul de finalizare a vieții, acest proces a dus la crearea unui creier care, între cele două jumătăți, creând un echilibru yin și yang, între cele două părți ale corpului omului, duce la crearea creierului stâng și creierului drept. Deci avem o interacțiune între cele două părți ale corpului care sunt reprezentate pe exteriorul creierului, v-am arătat mai devreme cu homunculus, dar crearea acesta a creierului în două jumătăți, în drept și stâng, a avut ca scop această interacțiune. Crearea se face, cum spune domnul Cheș, în conjuncție cu echilibrul stării materiale a corpului fizic al omului, cuprul, așa cum am explicat în învățăturile din trecut, aduce acest proces de separare fizică în stânga și dreapta, care trebuie să rămână în echilibru. Este vorba de multe lecții în urmă, în care ne-a explicat domnul Cheș cum cuprul este cel care ne-a creat această separare a fizicalității omului în partea dreaptă și partea stângă. Fără existența cuprului, noi am fi avut o singură dimensiune. Cuprul are această proprietate de a separa, de a aduce această separare și cu ajutorul cuprului, astfel, practic, noi avem două emisfere cerebrale, doi plămâni, doi rinichi și corpul este simetric, practic, aproape învârtit în partea dreaptă și partea stângă. Două mâini, două picioare. Deci cuprul face această separare. Dar există o altă dimensiune în aceasta, controlând viața fizică, creierul omului. Deci, creierul omului, de fapt, joacă un joc purificator, spune domnul Cheș. Ceea ce s-a întâmplat este că sufletul omului din centru, în conjuncție cu ceea ce numim glande, deci avem sufletul, avem circulația sanguină, avem cele două glande, în interacțiune deci cu circulația sângelui, prin câmpurile care intră în contact unul cu celălalt și cu câmpurile create de glande, și spune domnul Cheș, asta de fapt fac glandele, deci creează câmpuri. Și în acest proces, diferite dimensiuni ale câmpurilor, și anume câmpurile din partea de jos, duc la crearea vieții fizice. Deci creează corpul și fizicalitatea. La fel ca și creierul omului, are loc același joc. Deci cum aveam aici emoții diferite, aici avem organe diferite. Avem ficatul, avem rinichi, avem plămâni și orice altceva poziționate pentru a interacționa cu câmpul magnetic și gravitațional al Pământului de cealaltă parte. Deci aici avem interacțiunea dintre sufletul omului și sufletul fizicalității omului, ca rezultat a emoțiilor care le creăm în diferite puncte ale creierului și a zonelor reflexe și simțurilor. Iar aici, în interacțiune cu sufletul Pământului, se creează fizicalitatea omului.
sufletului și inerția pământului. Cum în creier, într-o poziție specifică, este locul pentru vorbire, o poziție specială este pentru fericire, pentru o poziție specială pentru anumite emoții și diferite lucruri, în același mod avem o structură, adică ficatul rinichii plămânii, prin interacțiunea vieții fizice cu pământul. Interacțiunea dintre sufletul fizicalității, prin intermediul circulației sângelui, și a sufletului omului duce la constituirea ceea ce noi numim controlul dimensiunii fizice din creier, unde cele două suflete sunt de acord ca viața fizică, adică zonele senzoriale și motorii, să fie lăsată pe exteriorul creierului în afară ca să poată avea un sistem de control. Deci, fizicalitatea are sistemul de control pe exteriorul creierului. Acel homunculus care vi l-am arătat mai devreme. Și l-avem și aici. Acesta este motivul pentru care atunci când privim corpul omului, când de exemplu avem un accident vascular cerebral în partea din mijloc al creierului, pe undeva pe aici, este afectat umărul. Apoi urmează partea superioară a brațului până la cot, apoi vedem zona urechii, a degetului, a mâinii, zona de control a picioarelor și restul. Acum înțelegem, spune domnul Cheș, procesul complet și apoi vedem modul în care acestea interacționează și în interacțiunea lor a câmpurilor care intră și ies, fiecare emoție a omului este înregistrată. Deci, odată că se produce această emoție, din interacțiunea și acordul sufletului, fizicalității și a sufletului, iar rezultatul interacțiunii și acordului se întoarce înapoi la fiecare, aceasta este înregistrată în acest calculator de memorie, cum spune domnul Cheș, al creierului, nu neapărat în partea fizică, mai mult în partea plasmatică. Înțeleg eu. Spune domnul Cheș, un om care are ALS, prin dorința simțirii sufletului omului și a sufletului fizicalității, decide că nu vrea să mai meargă. Deci este un consens, deci un acord între cele două suflete și se creează această emoție a faptului că nu dorește să mai meargă persoana respectivă. Și vrea ca această secțiune a zonei motorii din creier să fie demontată. Și atunci corpul omului are un câmp energetic care nu mai poate suporta nici măcar bătaia inimii și moare. Este de fapt o îndeplinire a emoției dorinței. De aceea spune domnul Cheș că ALS-ul este de fapt o dorință care se îndeplinește. Poate nu este conștientă sau conștientizată sau ceilalți din jur nu înțeleg, dar este dorința respectivului de a ajunge în această stare. Acesta este motivul pentru care emoția și interacțiunea acestui câmp cu sufletul omului duce la ceea ce numim moarte, deoarece sufletul fizicalității a fost de acord în prealabil asupra condiției cu sufletul omului că acest tip nu mai vrea să aibă folosința brațelor și a picioarelor sale, deci să fie deconectate și este nevoie de timp pentru a descoperi asta. Vedem oameni cu ALS și MS care trec prin paralizie și apoi mor, deoarece chiar și bătăile inimii, conexiunea fizică a fost deconectată și de aceea este foarte greu de inversat, pentru că trebuie să fii un maestru pentru a realinia toate acestea de pe margine în interior. Poate nu v-am spus, dar am crezut că deja îl știm, domnul Cheș vorbește de mult despre acești termeni, deci ALS-ul e vorba de scleroză amiotrofică și MS, scleroză multiplă, ceva de genul acesta.
Acesta este motivul pentru care noi am văzut succesul, spune domnul Cash, în utilizarea a ceea ce numim forțele externe ale câmpului energetic, care pot crea aceste câmpuri secundare într-o stare fictivă pentru că ele sunt acolo, dar nu există fizicalitate și atunci, dacă reușești, fizicalitatea prinde contur. De aceea, în viitor, dacă vă scot rinichi afară, îl putem reproduce, deoarece rinichiul tău a creat câmpul magnetic și gravitațional în poziția sa de creare. Tot ce avem nevoie este să creăm acel câmp în acel mediu și rinichiul se va manifesta pentru că poziția lui ca entitatea câmpului este acolo. Nu există niciun fel de magie. Nu sunt informații ascunse, am descifrat secretul vieții pentru ca omenirea să vadă totalitatea intensității câmpurilor existenței sale. Nu mai trebuie să treceți prin transplant de rinichi, dacă înțelegeți. Trebuie să creați un câmp care să permită rinichiului să se restructureze singur la poziția sa inițială și nu este nevoie de aparate pentru dializă. Deci, dacă reușim să creăm acel câmp, rinichiul se poate reface, poate să crească din nou. De aceea, spune domnul Cash, când folosiți cupa vieții pentru diabetici, în aceste cupe ceramice care conțin anumite gansuri, este una din ele care se numește sweet dulce. Deci dacă folosim acea cupă, vă spunem, spune domnul Cash, să vă spălați rinichii, deoarece condiția rinichilor, în interacțiune cu hormonii din creier, în starea psihosomatică, creează structura rinichilor pentru a schimba starea care creează condiția diabetului. Deci este vorba de spălat în sensul spălarea cu câmpuri. Nu avem cum să spălăm cu apă rinichi, ci spălăm cu câmpuri. De aceea spune domnul Cash, când luați cupele acestea ceramice sau când urmați procedura pentru diabet cu apă plasmatică, vechea procedură, spuneți că nu funcționează. Pentru că v-au scăpat două lucruri. În primul rând, ați ratat să vă acoperiți zona rinichilor și a ficatului, adică acea spălare, cu apă de gans în spate și în față pentru a readuce echilibru. Deci este vorba de acei plasturi în raport de 2 la 1, 3 la 1, 4 la 1, care se pun în față și în spate, care conțin apă de gaz. Deci, cu ajutorul câmpurilor care se creează, putem să acoperim acea zonă a ficatului și a rinichilor, pentru că fără a curăța, fără a repara rinichii, așa cum am spus, este ca o mașină care continuă să aibă accidente și voi continua să o reparați, dar nu schimbați niciodată frâna, care nu funcționează și cauzează loviturile. Deci, practic, facem remedierea, dar nu atingem cauza. Nu rezolvăm problema, cauza care a dus. Și atunci, practic, noi revenim din nou la diabet în cazul nostru. Apoi înțelegem procesul și ajungem să înțelegem totalitatea creației. De ce vă spunem noi să respirați? De fapt, să respirăm pentru un sistem de respirare cu apă plasmatică. Pentru că trebuie să aduceți acordul a ceea ce numim partea gazoasă, care este controlată de emoția interacțiunii câmpurilor plămânilor și a sufletului omului în ordine și echilibru cu fizicalitatea pe care o reparați, adică cu rinichii, astfel tot șchiopătează. Nu ați făcut treaba complet. Ați pus tamponul, dar ați uitat să țingeți șurubul ca frâna să funcționeze. Acesta este motivul pentru care, în toate cazurile, când folosiți cupele, spuneți, beau de 3 ori pe zi. Și domnul Cash spune, puteți bea de 200 de ori pe zi. Dar ce ziceți de partea emoției, de partea gazoasă, de latura fizică pe care trebuie să o puneți în primul rând?
Lichidul pe care îl beți acoperă partea fluidă. Materialul pe care îl puneți pe rinichi acoperă latura fizică. Dar ce se întâmplă cu partea gazoasă dacă voi nu respirați prin sistemul acela de respirație? Deci încă șchiopătează. Și apoi aveți încă aceeași problemă. În mod continuu funcționează, dar uneori nu funcționează. Pentru că nu puteți tracta o mașină când nu ați conectat sistemul de tractare. Unde este aminoacidul? Unde este legătura cu emoțiile omului, care este zincul? Trebuie să conectezi ambele capete. Nimeni nu urmează procedura. Una sau două persoane au înțeles, precum dr. Rodrigo, și au dispărut. De fapt, s-au retras înțelegerea mea. Domnul Rodrigo n-a dispărut. El s-a retras cumva, nu mai este așa de vizibil. Însă spune domnul Cheș că toți trebuie să înțelegeți acest lucru, pentru că nu este o magie, este o înțelegere a totalității. Trebuie să extindem condiția de înțelegere a cărei părți a emoției, cu care direcția fizicalității, cu care esența sufletului fizicalității și a sufletului omului aduc aceste situații. De aceea, mulți dintre medicii care se alătură Fundației Cheș devin frustrați pentru că nu pot vedea întreaga imagine, deoarece cunoașterea lor nu este completă. Nu mai trebuie să fie medicii vieții fizice. Ciclul prezent al medicilor pe care începem să-i formăm trebuie să înțeleagă totalitatea creației, interacțiunea câmpurilor în dimensiunea gazelor, a lichidelor, a vieții fizice, și apoi interacțiunea cu ceea ce noi numim emoțiile create din totalitatea câmpurilor celor trei în interacțiune cu câmpul sufletului omului. De fapt, dacă sufletul omului nu ar fi avut toate caracteristicile care se află în creierul fizic al omului, precum emoțiile, cum ar putea să înțeleagă și să controleze? Și atunci înțelegem ceva foarte prețios. Când sufletul omului creează o emoție, când câmpurile lui interacționează cu câmpul sufletului fizicalității, prin intermediul rețelei sanguine la nivelul capului, cum am mai spus, vedem manifestarea poziției. Deci cerculețul acesta negru. Ceea ce înseamnă că acesta este locul în care simte, de exemplu, bucurie. Deci dacă în sufletul omului există o esență a emoției de bucurie, într-un anumit câmp de forță, într-o anumită poziție din structura omului, în creierul omului, se creează o combinație a stării materiale de gaz cu diferite combinații de câmpuri magnetice care creează emoția de bucurie, pentru care atât sufletul fizicalității cât și sufletul omului sunt de acord. Atunci înțelegem de ce, așa cum am spus, creierul omului are o structură foarte asemănătoare cu fizicalitatea omului, care înseamnă ficatul, rinichiul și orice altceva, și în creier îl numim fericire, tristețe și orice altceva. Deci ne întoarcem la vechea formă. Deci ce avem în corp ca și organe, avem în creierul nostru ca și emoții. Lumea actuală a științei spune că numai 10-15% din creierul omului inteligent este folosit. 85% nu este folosit. Ce eroare, spune domnul Cheș. Creierul omului lucrează 24 de ore pe zi, nu numai pentru partea pe care omul o consideră inteligența sa. Într-un fel, structura creierului omului este stabilită ca un sistem vast de calculatoare de memorie care funcționează continuu ca să știe exact care celulă trebuie schimbată în corpul fizic, când este momentul și care celulă sanguină să se schimbe, când este momentul pentru a schimba o celulă osoasă undeva, când este timpul pentru schimbarea unei celule a rinichiului. Deci cei care spun că doar 15% din creierul omului este folosit sunt de fapt aceia care cred că Pământul este centrul Universului. Doar pentru faptul că nu vedem cum este utilizat, nu înseamnă că nu este utilizat. Dacă ar fi fost o parte a creierului care nu ar fi fost folosită, nu ar fi existat. Chiar și spațiul care spunem că este gol este folosit. Vedem în structura fizică a creierului nostru formă
ca acestea, adică circumvoluțiunile. Aceste spații care sunt mult mai importante în unele cazuri decât chiar materia fizică. Când vă uitați la radiografiile creierului, vedeți frumusețea acestor circumvoluțiuni și decideți asupra inteligenței create de această structură. Deci noi când vedem o structură bogată a circumvoluțiunilor, spunem că avem un om inteligent. Când avem o structură mai săracă, atunci spunem că omul este mai puțin inteligent. Dacă v-ați fi uitat la radiografiile multor persoane, așa cum am făcut-o eu, spune domnul Cheș, ale oamenilor cu MS, cu ALS, cu fibromialgie sau cu alte sau cu depresii, ați fi observat cum forma acestor goluri, forma creierului, se schimbă pe măsură ce se recuperează, deoarece acestea sunt goluri spațiale precum cele dintre Pământ și Lună, dintre Soare și Pământ, care dictează comportamentul Pământului. Și aceste spații sunt în totalitate ignorate de lumea științei până acum. Nu se poate face așa ceva. Când te uiți la o radiografie, când te uiți la un RMN pe creier, din punctul meu de vedere, spune domnul Peș, trebuie să te uiți mereu la această structură de goluri. Unde este mai apropiată, unde este mai depărtată, cum este forma creierului. Atunci, din cauza decalajului, înțelegi că ai o funcționare ca a lui Venus, ca a Pământului sau ca Jupiter. Acestea sunt problemele științei de mâine. Trebuie să învețe despre poziția câmpurilor, deoarece creierul omului este format din câmpurile magnetice, ceea ce numim gansurile combinațiilor carbonului, CO2-ului, magneziului, zincului și altor materiale. Și dacă primim o intensitate mică a unui câmp, de exemplu al sulfului, în dimensiunea poziției unei glande, conduce la controlul la tot ceea ce are legătură cu structura, schimbă câmpurile pe care le creează hormonul, pentru că glanda respectivă este substanția de lângă soare, de lângă suflet. Așa cum a spus, spune domnul Cheș, într-un timp foarte scurt, prin înființarea colaborării cu Universitatea Națională de Apărare din Iran, vom instrui medici pentru a deveni medici ai spațiului, pentru că în spațiu sau aceste creiere nu vor mai avea carbon sau CO2 sau nu vor mai avea zinc, vor avea combinația intensităților câmpurilor mediului. Dar, indiferent de materialul din care ar fi făcut creierul celui care are un corp fizic din alt colț al Universului, interacțiunea dintre câmpul materialului respectiv cu dimensiunea fizicalității, adică emoția, îi va spune medicului de pe pământ cum să-l trateze și cum îl poate ajuta, cum îi poate schimba viața, pentru că acum înțelege în totalitate procesul creației. Atunci când ai o viziune generală a înțelegerii totalității, atunci devine foarte ușor să poți fi medicul Universului și nu doar al omului. Iar pentru aceasta trebuie să înțelegeți ceea ce numim noi tehnologia nucleară a plasmei, deoarece în materie sunteți în singularitate, iar cu tehnologia nucleară a plasmei sunteți în dualitate, cu gravitație și magnetism. Ați văzut acest lucru cu plasturii și cu apele plasmatice pe care le-ați creat și folosit pentru a lupta împotriva coronavirusului. Dați energie din plasturii voștri virusului și voi luați energia înapoi. Sunteți atât gravitațional cât și magnetici. Cei care au urmărit cele peste 380 de sesiuni publice de către aproximativ 4 ore, aveți mai multe cunoștințe decât actualii fizicieni nucleari din orice institut. Deci e vorba de vreo 1520 de ore de predare. Cine le-a urmărit pe toate, bineînțeles. Și aceasta este motivul pentru care ei vi se opun. Pentru că înțelegeți mai mult decât ei și nu pot admite că sunteți mai înțelepți și mai educați decât ei. Cu educația pe care o primiți, puteți atinge sufletul Creatorului, puteți lucra cu cele două căi pentru a deveni mesageri ai propriului vostru suflet, să deveniți Mesia pentru sufletul vostru propriu.
Acum înțelegeți, spune domnul Cheș, de ce v-am spus că sunt Mesia, la fel cum și voi sunteți, pentru că am înțeles transmutarea și transportul sufletului și fizicalității omului în dimensiunea creației. Și voi aveți aceste abilități. Toți suntem căutători ai cunoașterii, în căutarea cunoștințelor Creatorului și în acest proces nu este nimeni deasupra noastră care să ne spună ce să facem. Nu vor mai fi alți regi care să conducă, pentru că înțelegem că regalitatea constă în elevarea sufletului omului și nu în dimensiunea fizicalității. Când veți înțelege diferența dintre funcționarea în starea materială și funcționarea în starea plasmatică, mulți dintre voi se vor muta rapid de la una la alta. Și noi aducem cunoașterea ca fiecare om să se eleveze dintr-o dată. Nu vor mai petrece alți 2000 de ani în biserici, moschei și sinagogi, învățând neadevăruri despre suflet de la preoți care ei înșiși nu au înțeles. Înțelegerea totalității cunoașterii creației de fapt se află în structura sufletului omului. Într-un fel am parcurs pași în învățarea totalității, pentru că atunci când predăm, noi radiem în totalitate, prin sufletul omului sau prin sufletul Creatorului, din sufletul nostru. Și în acest proces omul poate fi, deci este vorba de radiația de jur împrejur prin suflet. Iar omul poate fi aici în roșu și alte creaturi ale Universului sau ale Creatorului să pot fi în alte poziții din Univers, acest albastru. Pe măsură ce vă învățăm, prin sufletul omului, avem acea vibrație a bătăii inimii sufletului Creatorului. Nu contează în ce secțiune sau sector vă aflați. Deci radiația este în toate părțile, în toate dimensiunile. Deci atinge pe fiecare, indiferent unde vă aflați. De aceea am spus încă de la început că atunci când învăț omul, spune domnul Cheș, învăț prin sufletul omului restul creației și creaturilor. Cunoașterea mea se răspândește nu numai prin glas, ci și prin suflet și prin bătaia inimii lui. Acum vedeți lecțiile în pretitudinea lor. Eu sunt la fel de Mesia pentru sufletul meu, cât sunteți și voi de Mesia pentru sufletele voastre, și în acest proces, cât de mult pot eu eleva sufletul vostru, ca voi să elevați pe alții, decide la ce nivel ne servim sufletul. Deci venim la vechea imagine a omului, al Pământului, al Sistemului Solar, al Galaxiei, al Universului, Unicosului, până la Creator. Și spune domnul Cheș, am făcut omul după imaginea mea și are ambele intensități ale sufletului, de a da și a lua. Și în acest proces este echilibrat. Puteți să vă imaginați cât trebuie să dați și cât să primiți din sufletul Creatorului. Deci este bidirecțional. Voi decideți intensitatea subdiviziunii sau dacă deveniți suficienți de pur pentru a accede totalitate. Deci cât vreți să luați din această cunoaștere a Creatorului, dacă vreți să o luați pe toată sau numai o porțiune. Dar trebuie să aveți cunoașterea procesului pentru a atinge acel punct. Detașarea și servirea, dedicarea vieții pentru servirea câmpurilor Creatorului, pentru a fi capabil să transmutăm mai mult, complet, le permite totalității creației să devină una. Deci detașarea și servirea, dedicarea vieții pentru servirea câmpurilor Creatorului, pentru a fi capabil să transmutăm mai mult, complet, permite totalității creației să devină una. Dar de fapt este una, e vorba doar să conștientizăm. Atunci cunoașterea omului este completă. Atunci omul înțelege întregul proces. Așa cum vă explic în toate aceste lecții, spune domnul Cheș. Ne-am concentrat până acum pe aceste lecții. Deci alfa, beta, gamma. Deci materie.
Trebuie să înțelegem, să ne concentrăm pe acestea plasmatice, radiațiile câmpurilor plasmatice. Deci materie și plasmă, radiații plasmatice. Și ne spune domnul Peș, vreți să stați în dimensiunea fizicalității omului, în procesul conținerii gansurilor, sau vreți să funcționați în dimensiunea intensității câmpurilor creatorului? Alegerea este a voastră. Avem acum cunoașterea amândurora. Și asta spune că va trebui să creăm viață în dimensiunea sufletului și cu ea să permite fizicalității să existe. Este, de fapt, noua tehnologie cash în privința nașterii copiilor, procreierii copiilor, de fapt, în care trebuie să-i realizăm întâi în dimensiunea sufletului și apoi în dimensiunea fizicalității. Pentru că până acum nu ați putut exista decât cu aceasta, adică cu cea materială, și să o elevați pentru a crea pe aceasta plasmatică, că poate veți trece prin acest proces. Deci, până acum noi nu am făcut doar cât să lucrăm în prima materială și să elevăm aproape inconștient sufletul nostru, ca să poată trece în acea zonă plasmatică și să trecem prin acest proces, care e mai mult sau mai puțin inconștient pentru noi. Aveți ambele interacțiuni, spune domnul Peș. Creați mai întâi sufletul copilului în pântecul mamei și apoi creați fizicalitatea în acest mod, omul are libertatea să fie detașat de a mai ucide. Deci realizând un suflet perfect, fizicalitatea îl urmează și atunci omul nu mai consumă și nu mai ucide. Deci nu cum face omul acestei planete, care consumă pe alții pentru a se eleva pe el însuși. Sufletul lui, că poate, va lua această cale. Deci în speranța că va lua această cale. De aceea omul a devenit atât de fizic. Consumă orice pentru a ajunge la acel punct, furând în buzunarul oricui ca să devenim milionari. Și de fiecare dată când jefuiești, ai frica că vei fi prins și pierzi mai multă energie decât câștigi. Omorâm animale, fie ele orizontale, fie verticale, consumându-le energia câmpurilor și ne justificăm. Cum spune domnul Cheșu, de fapt, nu este o supraviețuire, de fapt o justificare, pentru că noi acum, spune domnul Cheș, acum când v-am învățat că vă puteți extinde sufletul omului peste fizicalitate, nu mai aveți nevoie să ucideți, să distrugeți, să consumați pentru a vă eleva, deoarece deja stați într-o intensitate mai mare, deci vă aflați într-o intensitate mai mare în totalitate. Deci, în totalitate avem în jurul nostru toată energia, hrana care ne trebuie, doar cunoașterea de a accesa. Nu mai trebuie este. În procesul de a crea un nou ciclu este nevoie de o nouă generație de acești copii perfecți. Un nou început, un nou proces, ca noua viață să înceapă pe această planetă prin înțelegerea lumii creației, prin înțelegerea interacțiunii câmpurilor plasmatice ale Universului și crearea sufletului înaintea fizicalității. Apare mai întâi sufletul copilului, apoi își decide dimensiunea fizică și așa vă transmutați de-a lungul universurilor, pentru că acum aveți acces la dimensiunea mai mare a înțelegerii, în care dimensiunea fizicalității nu are nevoie să se conecteze la o altă creatură pentru a o consuma, pentru a adăuga, poate puțin, mai mult, pentru a atinge intensitatea sufletului, care să depășească sufletul fizicalității în punctul morții, prin îmbătrânire, ca omul să ia această cale, să avanseze. Acum putem crea acest mod, adică mai întâi sufletul, pentru că avem acces la câmpurile de intensitate mai mare, pentru că primiți din câmpurile Universului și a Creatorului. Deci este o condiție prestabilită.
Lecțiile se apropie de punctul final, spune domnul Cheș, al înțelegerii creației. Acesta este unul din motivele pentru care am insistat și insist pentru a schimba înțelegerea, pentru a duce elevarea sufletului omului. Într-un fel, noi lucrăm cu atât de multe dimensiuni și direcții, ca undeva poate înțelegeți o parte din ele, care să vă dea punctul de start, dimensiunea din care se extinde cunoașterea, cunoașterea elevării propriului suflet, cunoașterea procesului creației, cunoașterea la care oricine are acces, pentru ca nimeni să nu rămână în urmă. De multe ori, Ilia Costova este medic, dacă vedeți seria de Health Teaching Workshop, sunt în jur de vreo 400 workshop-uri. Deci ea ținea împreună cu domnul Cheș lecțiile de sănătate, cele medicale, în care explica în special partea fiziologică, anatomia omului, și domnul Cheș explica partea plasmatică a acestei fiziologii. Deci, de multe ori, Ilia Costova, în lecțiile trecute, ne spunea că nu trebuie să lăsăm pe nimeni în urmă, că trebuie să-i luăm pe toți. Și spune domnul Cheș, cum poți lăsa pe cineva în urmă când luminezi, adică radiezi cunoașterea în totalitate, adică de jur împrejurul meu și în totalitate. Voi decideți cu înțelegerea voastră dacă mergeți în această direcție, adică în stânga, sau în această direcție, adică în dreapta. Deci, mai aproape de Creator sau mai departe de Creator, decizia noastră. Noi suntem conștienți doar de ordinea pe care o vedem, datorită cunoștințelor noastre. Noi nu vedem ordinea inferioară, adică subatomică, deoarece nu este deschisă pentru noi. La fel cum ne raportăm și la ordinile superioare pe care nu le-am înțeles. Suntem în lumea omului într-o poziție foarte particulară, specială, așa cum sunt emoția și creierul omului între sufletul Creatorului și sufletul fizicalității omului. Noi devenim un alt punct central pentru alte suflete cu înțelegere de nivel inferior. Deci noi, dacă suntem undeva aici, când facem tranziția, adică în urma decesului, sufletul nostru se deplasează spre stânga, spre Creator, sau spre dreapta, spre iad, sau în stânga, spre rai, cum spune domnul Cheș. Dar indiferent unde ne deplasăm noi devenim ori aici, un nou centru, o nouă poziție pentru alte suflete care sunt de ordin inferior. Iar și aici, în partea dreaptă, putem fi într-o zonă mai aproape de Creator decât alte suflete care sunt mai jos de noi. Și atunci noi devenim un deziderat, de fapt, pentru el. Să ajungă în această poziție mai aproape de Creator, în care vor fi noi, care am plecat din această poziție și pentru noi este, de fapt, o regresie. Și spune Domnul, și asta mi-a explicat, totalitatea cunoștințelor omului trebuie să fie pentru a înțelege că dualitatea și interacțiunea câmpurilor în fiecare plasmă are nevoie de o aprindere, ceea ce numim bătăile inimii, care de fapt provin din interacțiunea a ceea ce numim gravitaționalul cu magneticul în punctul dat, ceea ce creează un șoc de oprire și apoi o creștere, și asta numim bătaia inimii, totalitatea echilibrului existenței, totalitatea creației, în esența cunoașterii Creatorului. Deci întotdeauna această interacțiune dintre magnetic și gravitațional creează un punct de echilibru, un punct de oprire, de unde din maxim devine minim și din minim devine maxim.
Și așa începe, de fapt, această bătaie a inimii. Acesta este motivul pentru care spune domnul Cheș și explic, pe măsură ce Mitra își duce viața în noua dimensiune, noi ne întoarcem acasă, acolo unde Mitra s-a manifestat pe pământul Persiei. O luăm pe Mitra înapoi acasă pentru a-și arăta frumusețea și cu aceasta să răspândim cunoștințele omului pentru a înțelege dualitatea existenței sufletului și a fizicalității și calea către înțelegerea totalității. Deci, domnul Cheș urmează să se stabilească pentru o perioadă în Iran, să colaboreze cu Universitatea de Teheran și, într-un fel, spune domnul Cheș că aduce Mitra înapoi pe pământul Persiei, de unde s-a manifestat prima dată. Spune domnul Cheș, aprinzi o lumânare și apoi o pui într-un far ca să lumineze. Noi avem lumina sufletului Mitrei și o ducem la far, unde o punem să strălucească. Acum mulți dintre voi înțelegeți de ce sunt detașat, pentru că lumânarea trebuie să strălucească și trebuie dusă necondiționat înapoi la far. Cu ea, lumina Creatorului poate străluci, încurajează iubirea Creatorului să strălucească peste totalitatea creației, creaturilor create, însemnând tot ceea ce a fost creat în interiorul Universului. Poate că mulți dintre voi înțelegeți procesul și înțelegerea elevării sufletului omului prin înțelegerea cunoașterii Creatorului și nimic altceva, prezența și apropierea pentru a înțelege mai mult, pentru a putea înțelege posibilitatea de a deveni unul dintre cei mai apropiați și nu de a sta aici, că poate într-o zi s-ar putea întâmpla ceva. Cunoașterea ceea ce numesc radiații de câmp plasmatic este piatra de temelie a cunoașterii omului pentru elevarea sufletului său și înțelegerea totalității prin înțelegerea cunoașterii Creatorului. Și acesta este motivul pentru care, poate înțelegeți, că de la început am spus, întotdeauna luați din această tehnologie, din această învățătură, după inteligența voastră și după înțelegerea voastră. Dar, în realitate, cum poți să elevezi? Care este înțelegerea unui leu sau unei furnici de pot fi pe aceeași cale a elevării? Deci, de la leu, la miel, la om, deci toate sunt pe calea elevării. Și cum pot să eleveze dacă fiind pe aceeași cale, pentru că fiecare are o inteligență și o înțelegere diferită. Într-un fel, ceea ce am spus noi e foarte simplu. Acesta este sufletul oricărei entități, fie a omului, fie a furnicii, fie a leului, fie al omului din planeta Zeus, sau din restul acelora, pentru acele sisteme care sunt mai aproape în linia creației. Dar când predai prin suflet, așa cum am spus de multe ori, spune domnul Cheș, când te uiți din afară, nu vezi sufletul unui rege sau al unui țăran sau al unui furnici. Un suflet este un suflet și primește ceea ce are nevoie și prin elevare înțelege că el primește energia de la sursă, că nu are nevoie să ucidă, că nu are nevoie să distrugă. Acesta este motivul pentru care în scriere am spus mereu, când va veni timpul, leul și mielul vor dormi sub același adăpost. Deci, din punct de vedere al sufletului, spunea mai de mult domnul Cheș, că dacă un om din altă galaxie, un extraterestru, cum spune noi, s-ar uita la pământul nostru și el nu are intensitatea aminoacidului nostru, el nu vede fizicalitatea noastră sau al viețuitoarelor de pe pământ. El vede doar sufletul. Și dacă se uită practic la pământul nostru, vede miliarde și miliarde de suflete care strălucesc și practic el nu vede mediul fizic, ci ne vede de fapt ca o galaxie de sori, de stele. Deci din punctul lui de vedere, un suflet este un suflet. Nu știe că
un suflet al unui pescar, că unuia un om de știință, că e a unei furnici. Sau... El vede un punct strălucind. Acela este un suflet. Din punct de vedere al învățării, spune domnul Cheș, care radiază cu sufletul de jur împrejurul lui și atinge toate aceste suflete, indiferent de mărimea și intensitatea fiecărui suflet. Fiecare suflet va lua din această cunoaștere după înțelegerea și inteligența sa. Dar toate vor înțelege că primesc toate energiile necesare și nu mai au nevoie să ucidă și să distrugă. Aceasta este elevarea importantă pe care n-a înțeles-o nici măcar om. În acest timp, spune domnul Cheș, este acum când înțelegeți cunoașterea Creatorului în hrănirea ambelor suflete, ca nimeni să nu distrugă pe altul și între ei să fie respectul și dragostea, pentru că ambii primesc la fel dragostea Creatorului. Deci dragostea Creatorului o primim toți în aceeași măsură. În acest proces nu mergem să învățăm un miel sau să învățăm un om în Africa sau un om în America de Sud sau un profesor în Teheran sau în New York. Noi elevăm, noi strălucim, adică radiem sufletul cunoașterii Creatorului peste tot pentru ca toți să se eleveze. Dar, spune domnul Cheș, nu este suficient ca inima sufletului mesagerului să bată pentru ca noi să existăm. Toți trebuie să înțelegem că toți trebuie să fim într-un singur ritm, împreună. Și aceasta este scopul elevării. Acesta este ceea ce noi numim mântuire. Și noi, ca indivizi, în mod colectiv, vom ajunge până acel moment și când vom atinge tonul, deci ne vom acorda cu a ceea ce numim bătaia inimii câmpului plasmatic la intensitatea sufletului mesagerului, cu toți ne vom eleva pentru a înțelege mesajul, vom găsi o cale către cunoașterea și inima Creatorului. Și că mulțumim pentru film, mulțumim pentru participare. Vă Noapte dorim... bună, că e târziu. Ha? Noapte bună, că e târziu. Da, da. Somn odihnitor. Eu vă îmbrățișez și vă zic toate cele bune. Noapte bună și eu. Noapte bună! Sănătate, Aici noapte. se încheie lecția cu numărul 15, transmutarea susținută de colega noastră Salomeea Romanescu. Vă mulțumim pentru atenție. Noapte bună! Noapte bună!